Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. You know what? I'm not leaving. I'm not leaving. I'm not fucking leaving. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. They ain't going nowhere. They ain't going nowhere. They ain't going nowhere. Boom, baby, suntem live, hype in the chat. Boom, suntem live, seara de cripto, episodul 30 din sezonul 7, magie, vrăjitorie, cu Jerome Powell la datorie. Mi-am pus și un costum așa frumos aici ca să intrăm bine cu Jerome, nu? El vine aranjat de fiecare dată, îi tremură un pic mâna, trebuie să avem și noi acolo o clasă, nu? Mai ales că e o ședință FOMC importantă, cea mai importantă
importantă ședință FOMC din toată viața, nu? Așa se spune de fiecare dată. Asta cred că o să aibă cât de cât un impact față de celelalte. Vom discuta ce va face Jerome Powell astăzi. Va tăia, nu va tăia, va face pauză sau va ridica dobânda? De ridicat nu cred că este problemă, nu, având în vedere că inflația a picat, am văzut cifrele pe inflație mai devreme, în picaj, plus șomajul în urcare. Important de văzut ce va zice Jerome despre asta și dacă reporterii își vor face treaba, dacă Rachel este acolo să-l întrebe, nu ți-e frică, Jerome, că urcă inflația, de fapt că scade inflația și urcă șomajul și poate la un moment dat o să urce și inflația odată cu șomajul. O să fie interesant de văzut dacă Jerome Powell o să zică ceva despre aceste numere noi și faptul că inflația este în scădere și șomajul este peste 4%. Ca de fiecare dată v-am făcut o prezentare foarte, foarte stufoasă, vom trece peste ea, vom avea cifrele pe dobânda de referință în aproximativ 20 de minute, de asta o să trecem direct la treabă, în aproximativ 5 minute, mai stăm un pic pe chat și trecem la treabă. Între timp Bitcoin a urcat, ați văzut? Dump înainte de FOMC, pump din nou în FOMC a patra oară la rând. De câte ori mai ține? Asta este întrebarea, de câte ori mai ține, deoarece în ultimele 4 dăți la fel, înainte de FOMC, manipulare de balene sau eu știu de cine și apoi în FOMC imediat am văzut pump-ul. Bitcoin era ultima oară undeva la 69.500, vedem dacă poate să mergem mai sus, vă zic și opinia mea și ce cred eu că va urma. Un moment important astăzi mai este faptul că vom vedea proiecțiile economice. Eu zic că acolo este crema pe zona aia de proiecții economice, nu neapărat dacă va face pauză sau nu va face pauză sau ce se va întâmpla. Depinde. Dacă taie, desigur va fi un șoc, deoarece piața se așteaptă la pauză. 99% pauză. Important de văzut ce se va întâmpla cu tăierile. Vin până în alegeri sau nu? E presiune mare din partea democraților ca tăierile să vină mai devreme. Mulți au făcut și plângeri către Jerome Powell. Warren a făcut plângere, a zis haide Jerome, taie mai repede că avem nevoie de lichiditate înainte de alegeri. Vedem ce se întâmplă. Loviți cu putere butonul de like. Un live epic de fiecare dată. Seara de cripto, episodul 30, sezonul 7 sezoane aici. Mai vine bull market-ul ăsta epic, nu mai vine, suntem în el. Discutăm imediat. Bun, salut! Mi-a fost dor să te văd îmbrăcat elegant. Uite că mi-am pus, nu știu, am găsit ceva pe acolo, zic, cred că ăsta este momentul să ne îmbrăcăm un pic elegant. Poate cine știe și piața pompează, nu ar fi bine. Se taie cam remortgage în 2 luni, poate mai scad dobânzile lui Jerome cu dobânzile de la bănci sunt un pic diferite. Asta ca să știi, ca să înțelegi un pic situația. Salut Sacou de la X Night Show, cel puțin Batista este aceeași, da, este aceeași, n-am decât unul singur, n-am bandă mai N-am bandă mai multe momentan, aștept Bitcoin să treacă de 100.000. Cravata lipsește, poate punem și cravată. Uite, când face Bitcoin la 100.000, la FOMC cu Bitcoin la 100.000, punem și cravată și costum de la mai mișto. Am unul făcut, ca lumea chiar scrie Moon Baby pe el, dacă vrei și e cel mare, vi-l arăt. E pe aici pe undeva, scrie Moon Baby pe spate, deci pe spatele lui scrie undeva Moon Baby. Bun, salut, pantaloni scurți și șlapi. E clar, România, Ucraina, scor corect 2-0 pentru Ucraina, nu mă înjurați, cred că România se va califica, da, Ucraina este o nucă tare și breaking news, voi fi la meci, nu numai eu, vor mai fi și alți influențări la meci, dar probabil ne vom vedea prin fan zone pe acolo undeva luni, deci luni la meci probabil ne vom vedea prin fan zone, dar vorbim despre asta un pic mai târziu, deoarece intră acum, intră Jerome la și jumate, la undeva la 9:30 ora României intră Jerome și datele pe dobândă vin undeva la ora 9. Apăsați butonul like și hai să-i dăm tare. Sunteți bullish, bearish în momentul de față pentru acest FOMC. Cum sunteți? Credeți că va tăia așa din neant Jerome deodată sau va zice pauză? Lăsați tată pe cea, lăsați comentarii să curgă. Ați văzut cum era la Roaring Kitty? Mamă, nu mai vedeai chat-ul? Așa vreau și aici să nu mai văd chat-ul. Taie, nu taie, Bitcoin în sus, Bitcoin în jos, lăsați orice pe comentarii și imediat începem pe treabă. Uite, vă dau așa un preview aici, un preview mic, bam. Iotel pe Jerome, uite-l aici, nu știe, e așa un pic speriat, să tai, să nu tai, să le zic de bine, nu le zic de bine. Bitcoin deja e în urcare, DXY este în scădere, îl vedem aici, dacă îl mai vedem, îl vedem. Vedem DXY aici în cădere la 104, face bounce-ul sau nu face? Asta este întrebarea. Să ne uităm și la Bitcoin înainte, ca să intrăm pe prezentarea respectivă. Înainte de asta lăsați voi comentariile, 69.6, aici putem să vedem că o
o mică corecție aici pentru Bitcoin, a fost chiar în regiunea asta de 70.000, a atins 70.000 pe Bitfinex, da, 70.000 și un pic în regiunea asta pe Bitfinex, a fost aici un pic pe cădere. Dumping zice aici toată lumea, de obicei aveam pump în FOMC, dar acum deja a venit pump, a venit înainte de FOMC, nu știu, toată piața se așteaptă la pump, acum e posibil să o vedem invers în prima fază și apoi bubuiala. Taie zice, mamă, îți dai seama dacă ar veni Jerome să taie acum, apoi ar face infart toată piața, nu cred că ar face așa ceva Jerome Powell, menține, zice cineva aici. Bun, hai să intrăm în treabă, deoarece vorbim noi un pic mai târziu, hai să intrăm un pic în treabă, hai să vedem ce se întâmplă. Dacă s-a schimbat ceva oare și spre ce ne îndreptăm, că asta este întrebarea. De ședința FOMC 12/6/2024, încă una, let's do it one more time, baby. By Daniel Niță, inflația CPI plus core. Începem cu prima, să vedem ce se mai întâmplă pe inflație. Ce să vezi? Inflația CPI în scădere, șoc și groază, le fac ăștia din pic sau chiar este realitate pe inflația asta în scădere? Putem să vedem aici CPI SUA în scădere la 3,3 și am văzut asta cu câteva ore, de la 3,4 pare că inflația este destul de bună. CPI Core-ul, care este mai important decât CPI-ul simplu, și el în scădere de la 3,6 la 3,4, deci să duce spre zona aia. Care e targetul lui Jerome Powell? Toată lumea trebuie să știe, lăsați pe comentarii dacă nu știți care este targetul bătrânului nostru preferat pentru inflație. Care? Hai să ne știți, 3, 3, 3, 3, 3, 2, 1 și 2%, ăla este, dacă l-a zis pe ăla. Deci 2% este targetul lui Jerome Powell și a zis că nu se clintește de la el, vrea să ajungă spre regiunea de 2%. Bun, și să vedem aici și graficele, dacă putem să le mutăm ar fi foarte, foarte bine. Putem să vedem Core CPI-ul în cădere aici, Core-ul bam, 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 de multe luni de zile, multe luni de zile. Deci pare că Jerome se îndreaptă spre ce? Spre soft landing, ok? Bun, putem să vedem și CPI aici, același lucru de vreo 3 luni de zile în picaj, 3,5, 3,4, 3,3, dăm zoom ca să vedeți și voi aici. Mai bine, uite cât de bine arată trendul ăsta pentru CPI simplu, până și PCE-ul vedem aici în regiunea asta stagnant undeva la 2,7, ceea ce este foarte, foarte bine. Deci inflația bună, dar încă nu la 2% și asta o să ne zică și Jerome Powell, că încă nu-i la 2%, vede lucruri bune. Întrebarea este dacă va tăia sau nu anul ăsta, deoarece în previziunile economice trecute erau 3 tăieri. Oare s-a schimbat ceva? Da, hai să mergem mai departe, ok? Hai să mergem mai departe. Șomajul, bau. În urcare, ceea ce e normal, având în vedere că inflația e în cădere, șomajul trebuie să fie în urcare. Important de menționat, dacă șomajul urcă și inflația urcă, atunci o să fie foarte, foarte nasol pentru Jerome. Dar momentan e bine. Asta vrei să vezi. Nu vrei să vezi totuși șomajul multe luni de zile peste 4% sau crescând cum crește aici. Dacă te uiți de rata șomajului e în creștere din martie, aprilie, mai. Putem să vedem aici 3 luni în urcare, deoarece noi ne uităm desigur cu o lună în urmă la aceste date, asta ca să înțeleagă toată lumea, da? Deci rata șomajului 1, 2, 3 la rând, e un pic acolo periculos, nu trebuie să-l întrebe Rachel să-i zică, domnule Jerome, spuneți-ne și nouă, 3 luni de urcare pe șomaj, nu sunteți panicat un pic așa, un pic? De ce? Păi asta când de obicei urcă peste 4,1, 4,2, în procentaj foarte, foarte, foarte mare, aduce recesiunea cu ea. Acum, cum a zis și Jerome, trebuie să vedem urcare mai susținută pentru șomaj peste 4% câteva luni de zile pentru a lua decizii, da? Dar asta ce se întâmplă? Inflația în scădere, ca să înțeleagă și bunica, inflația în scădere, șomajul în urcare, crește șansa ca Jerome Powell să taie mai repede și mențin faptul că probabil va tăia înainte de alegeri, ok? Bun. Non-farm payrolls. Acum e din nou discrepanța asta, non-farm payrolls, nu știu cum să ne uităm la el, deoarece astea sunt manipulate un pic datele, mai revine Jerome Powell sau ăștia de la ce fac datele astea aici, nu Jerome Powell, cei care fac datele pe non-farm payrolls, pe joburile adăugate, locurile de muncă adăugate în economia SUA, zic că 215.000 peste 3 luni, vin și le revizuiesc la 150.000, deci nu prea poți să creezi așa mult pe zona asta de locuri adăugate pe non-farm payrolls. Dacă ne uităm aici, în cădere de 3 luni a fost noiembrie, decembrie, ianuarie, februarie, acum am avut în martie din nou urcare și acum din nou de 2 luni pare urcare. Aici de fapt nu, luna trecută a avut un picaj destul de mare și s-a speriat un pic piața, acum a revenit undeva la 215.000 adăugate. Deci, încă bine, pare că datele arată că Jerome Powell, și poate îl întreabă, merge spre soft landing, cel puțin asta. Acum, cât e real, cât e nu e real, vedem asta, dar momentan asta arată datele aici. Hai să ieșim, vedem dacă putem să ieșim de aici. Cum facem să ieșim? Dăm ieșire, nu ceva? Apăsăm butonul de ieșire, dacă nu facem așa, uite, magie și am ieșit. Bun, începem aici. S&P
DXY, BTC, VIX și Nasdaq. Vedem care e trendul pe piețe și trendul pe piețe arată cam așa în momentul de față. Bitcoin se luptă cu rezistența mare de la 70.000, deoarece pare că e o manipulare acolo. Când Bitcoin lucră peste 70.000, vin wall-urile de sell. Acum sunt multe teorii de conspirație că BlackRock vrea să țină prețul sub zona asta de $70.000 ca să poată să încarce ca lumea pe Bitcoin, ok? Și pe urmă pun wall-uri de buy în zona de 65-66. Dar asta sunt teorii de conspirație, ok? Bun, dacă ne uităm aici pe Bitcoin, hai să începem cu el prima dată. Ce observăm? Se ține foarte bine contrar aparenței pieței, care piața, nu știu, pare că nu mai are răbdare. Crede că e Bitcoin bearish, crede că toate astea și ne uităm aici. Bitcoin n-a avut o corecție de 30% în acest ciclu de bull. Deci n-a avut, uite-te pe grafic, 21% aici, 19% aici, 21,15% aici, 21% aici și 23% aici. Clar, un pic mai mult decât cazurile precedente, această corecție pe care am văzut în regiunea asta, dar n-am avut una de 30%, în ciclul precedent am avut vreo 3-4 de 30%, 35% și tot așa. Deci ce spune asta? Că se ține mai bine și volatilitatea este mai scăzută. De ce? Bani instituționali, ETF-ul aprobat, CME Futures, toate astea pare că e un pic sub control, să zicem așa, prețul Bitcoin în momentul de față și nu mai ai acea lipsă de lichiditate care să se ducă destul de rapid în jos, cum s-a întâmplat în trecut. Ai văzut că toate dipurile acum sunt cumpărate destul de rapid și prețul nu se mai duce atât de jos cum era în 2021. Mulți s-au panicat, mamă ce a căzut piața, da, care era în 2021 sau 2017 sau 2018, alea erau dipuri mari, chiar de 40-50% pentru Bitcoin. Astea sunt dipuri pentru furnici din punctul meu de vedere, dar încă se ține bine. Totul se luptă cu rezistența aia de la 70.000 și ar trebui să o spargă. O sparge, păi, dacă ne uităm aici, ăsta ar fi targetul median pentru Bitcoin, între 83.000 și 101 de bull market și ne uităm median la S&P 500. Bull market support, zona asta de suport, avem 48.692 pentru Bitcoin. Ar putea urca momentan poate spre zona de 50-50 un pic. Totuși, tot rămân la 48.000. Atâta timp că rămâne peste 48.000 nu pot să fiu chiar bearish. Totuși, am zis, dacă pică și se face un nou minim sub regiunea asta, ne punem întrebări despre viață. De-abia atunci, sub zona asta de aici, week-ul ăsta, 55-56 de mii, atunci ai maxim scutărești tot așa, dar până atunci bull market supportul vine 48.000 și avem încă probabilitatea mare că la un moment dat când se joacă Bitcoin aici să rezolve în sus. De ce? Hai să ne uităm la bursa americană. Ia uite, S&P, bursa americană, nou maxim istoric, peste nou maxim istoric, peste nou maxim istoric aici. Păi dacă te uiți aici, poți să fii bearish pe orice alese când arată așa bursa americană. Nu, pare că e Bitcoin lăguit din nou în spatele bursei americane, cel puțin asta îți arată și îți arată că bursa mai are un pic aici. Target median de bull market ar fi 5624 pentru S&P 500 și cred eu că posibil să-l atingem aici până când vedem o corecție un pic mai mare. Sper eu că atunci când vom atinge spre zona asta și Bitcoin să facă breakout spre următorul nivel, care ar fi undeva zona asta de 80.000, desigur pe termen scurt 75.000, dar 83, 91, 101, să vedem și Bitcoin în regiunea respectivă când vedem acest target median de bull market pentru S&P 500, ar fi destul de bine. Deci arată bine în continuare bursa aici. Acum lasă aurul, mergem un pic mai jos și ne uităm aici să vedem ce se întâmplă cu Nasdaq-ul. Nasdaq cu același lucru, maxim istoric aici pentru Nasdaq. Avem un target de 20.555 aici pentru Nasdaq, unde vine 161 pe Fibonacci în regiunea asta. Bull market supportul vine la 16.684, foarte bine. Deci nu pot să fiu bearish. Eu cred că e lăguit Bitcoin aici, nu pot să fiu bearish pe Bitcoin atâta timp cât asta arată așa. Ok? Când asta arată așa, Bitcoin ar putea fi și el în regiunea asta pe aici să creeze un nou maxim la un moment dat, încă lăguit față de Nasdaq și de S&P 500. Toți ochii sunt acolo momentan. Indicele dolarului nu arată nici el fitness, e chiar sub presiune aici, pare că ar vrea să retesteze low-urile astea de la 101, cel puțin îți arată asta. Asta ar duce din nou destul de bine pentru piețe. Acum eu vă zic doar lucrurile bune. Va ajunge și la lucruri un pic mai negative, cum ar fi VIX-ul, volatilitatea care e la un nivel scăzut, ne-am mai văzut din 2022, chiar ajunge în regiuni de asta foarte scăzute, poate avem 2008 aici, avem 2016-2018 în regiunea asta. Asta ar fi un lucru negativ, că de multe ori când ajungi în range-ul ăsta și faci week-uri sub regiunea asta, poți să vezi urcări destul de masive și de fapt căderi destul de masive pentru piețele tradiționale, ok? Mai avem și aurul aici, dacă ne uităm și la el un pic, aurul trend ascendent, nu e, iată cu Bitcoin acolo, cam merge în același ritm cu Bitcoin momentan, aurul momentul de față, dar și ăsta bullish și atâta timp când menține 2079, bullish target de 2500 mai devreme sau mai târziu acolo. Asta îți arată că, da, încă nu ai, poate ai ceva probleme și vorbim un pic mai târziu despre ele, dar încă nu ești în zona aia de probleme, încă poate n-ai ajuns la un maxim pentru piețe în momentul de față.
Hai să ne uităm un pic, să mergem un pic mai departe. La ce trebuie să fim atenți aici? Hai să ne uităm un pic și ce am zis. Câteva lucruri, de data trecută erau 3, acum am mai adăugat câteva că sunt importante aici. De obligațiunile de 2 și 10 ani, când acestea ajung spre paritate, încep problemele. Încă n-au. Problemele nu sunt când se decuplează, să zicem așa, cele două și ajung la negativ, nu, ci în momentul în care ele revin pe zona de pozitiv, adică acea inversiune între yield, obligațiunea de 2 și cea de 10, ca să explicăm mai bine și mergem imediat la grafice ca să vă arăt. Acum, șomajul peste 4%, asta vă ziceam, sunt acolo câteva semnale, dar încă ele nu sunt mari, da? Șomajul peste 4% e fix 4% în momentul de față, mergem într-o regiune un pic interesantă, dar nu cred că e acolo, e posibil să fie la câteva luni distanță, poate chiar mai târziu de atât. Prețul petrolului în urcare este, dar nu este într-o urcare prea mare, grâul, porumbul, subsol, încă n-a ajuns acolo și TLT-ul subsol, încă n-am ajuns acolo, dar hai să vedem graficele, să vedem cum arată ca să confirmăm aici, ok? Bun. Dacă ne uităm aici, destul de frumos, putem să vedem inversiunea dintre obligațiunea de 2 și 10, nu e acolo încă, ok? Nu e acolo, e cea mai mare din istorie, asta este clar și v-am zis, când va lovi ca lumea, când ne va lovi, să zicem așa, lagul, că suntem într-un lag economic foarte, foarte mare din printarea aia de bani din 2020. Când ne va lovi lagul, va fi unul foarte, foarte nasol din punctul meu de vedere. Când se va întâmpla asta, rămâne de văzut. 6 luni, un an, 2, vedem. Momentan încă n-avem niciun indicator macro, să zicem, mare care să-ți arate că vine acum. Petrolul USD, dacă ne uităm la petrolul, pic în urcare, dar nimic extraordinar aici pentru petrol, încă stă cât de cât bine, dar pare că pregătește ceva aici față de DXY, arată mai bine, pare că ar pregăti poate un 80 plus la un moment dat. Ce e interesant aici, avem US 10 year, obligațiunile yield, obligațiuni de 10 ani, care da, este la un top și asta da, îți arată probleme. Asta îți arată probleme. Asta, dacă vrei să te uiți la ceva care să arate probleme, este asta pe care o vezi aici, ok? Când ai maxim în scădere. Asta probabil va face un dump istoric la un moment dat, cel puțin eu așa o văd. Se pregătește de zona aia, dar poate să dureze ceva timp, adică poate să dureze destul de mult aici acest bounce până când da, probabil vom vedea rec până în zona de 2,5, ăla va fi desigur recesiunea noastră, dar pare că suntem acolo după cum observești. Dacă vrei ceva negativ, asta e. Uite la US 10 year care se chinuie foarte mult în regiunea asta. Ce înseamnă asta? Înseamnă că în momentul când astea cad, de obicei intră bani în ele, doar ce ele sunt yield-uri, da? Când yield-ul e foarte mare, nu vrea nimeni să le cumpere, nu obligațiunile astea. Când e în cădere, atunci înseamnă că investitorii se panichează și atunci ai o problemă. Astea, da, arată că ceva ar urma la un moment dat în timp, dar pare că nu acum. La fel și cea de 2, același lucru, pare un top complex. Ambele sunt în top complex. Ok, bun. Și mai sunt câteva chestii aici la care ne putem uita, ca să ieșim, să ajungem rapid și că mai avem vreo 7 minute, cred că o terminăm în 7 minute, TLT-ul, ok? TLT-ul care e invers de 10 și 2, de yield obligațiuni de 10 și 2, tot de la BlackRock, iShares aici, vedem Years Treasury Bond ETF în zona asta. Ăsta, din nou, e problemă deoarece îți creează un bottom. Îți creează un bottom istoric, dar dacă te uiți aici în trecut, a durat ceva până când bottom-ul ăsta a fost creat, mai ales 2007-2008, până când ai avut această criză. Ăsta poate să fie interpretat de voi ca un hedge, adică zici, bă, ar putea să vină ceva la un moment dat. În ce mă poziționez? Păi TLT-ul e prietenul tău, ok? Deci dacă crezi că vine ceva nasol și vrei să-ți faci un hedging, îți faci în TLT, ok, deoarece dacă obligațiune plică și la un moment dat vor pica, după cum arată, sunt un complex și TLT-ul este un subsol aici, ăsta probabil va rula regiunea asta 108, poate chiar 132 la un moment dat regiunea asta de sus și atunci cam ăsta e ceva care poate să-ți facă bani într-o posibilă corecție pe recesiune. Dar asta din nou un lucru că ți arată că e în bottom. E în bottom, bă, e în bottom, ok? Poate să dureze un an, poate să dureze 6 luni, poate să dureze 2 ani, dar e în bottom. Deci problemele sunt acolo, numai că nu se văd momentan, sunt sub preș. Grâul la fel. Când grâul face bottom e problemă, dacă ne uităm aici, a ajuns la bottom, nu mai are. Mai are până regiunea asta de 421, de obicei problema apare când grâul se duce sub 421, dacă ne uităm aici, la fel și porumbul are că nu e încă în bottom, mai are un pic până în regiunea asta de low. Deci lagul încă este acolo, dar totuși trebuie să ținem ochii că ceva vine. Când rămâne de văzut, bă, timingul e foarte complicat, ok? Bun, deci trebuie să le mai analizăm. Le analizăm de la
de la ședință la ședință. Tăiarea dobândă pe proiecțiile economice, asta mi se pare crema. Ce s-a întâmplat? Am văzut inflația, da, care a venit foarte, foarte bine și ce să vezi, de la 0 tăieri sau una, am trecut la 2 în momentul de față pe forecast. Deci forecastul a urcat pentru 2 tăieri. Acum te întreb, tăierile sunt bullish, bearish? În contextul ăsta sunt bullish, ok? Din punctul meu de vedere, în contextul ăsta, dacă Jerome taie, să zicem așa, pe niciun caz de recesiune, ar putea fi interpretat bullish, chiar dacă inițial ai putea vedea o mică corecție. CME Watch Tool, acum ne s-a așteptat noiembrie prima tăiere, în zona aia, ok? Acum pare că prima tăiere, după cum observăm aici, ar fi septembrie, ar fi zona de septembrie din câte vedem aici, un 62% pentru septembrie, o tăiere de 25 de puncte de bază aici. Ce mai e interesant? Păi de interesant e proiecțiile economice de care vorbeam mai devreme. Asta ne uităm. Când vin acum datele și o să căutăm imediat proiecțiile economice, vedem ce zice aici, că Jerome a zis că ajungem la 4,6 cu dobânda de referință și toți suntem la 5,5, dar aia scrie nebunește asta Warren. Băi, tataie, ce faci? Taie dobânda, că ai zis că ai proiecțiile economice la 4,6 pe 2024 și noi suntem încă acolo. Asta erau din martie, ca să înțelegeți. În martie era proiecția că tăiem 4,6 și acum ești încă la 5,5, deci din nou ar trebui să fie 2-3 tăieri până la final de an. Vedem, aici e important, dacă Jerome zice tot 4,6 pe proiecțiile economice, e bine. Dacă zice 5, nu mai e atât de extraordinar, nu? Dacă zice 5 aici. Asta trebuie să ne uităm foarte, foarte atent. Și desigur la inflație, aici nu că s-a schimbat ceva și la unemployment rate, uite, a ajuns la 4% la targetul lui momentan. O să fie întrebat despre asta, ok? Bun, mai departe. Trebuie este ETF, exact. Bun, mai departe, că mai avem un pic 4 minute, trebuie să o dăm în 4 minute, trebuie să o dăm tare în 4 minute. Vedem că Bitcoin urcă, îl vedem aici în urcare Bitcoin. Bun, pauza așteptată astăzi, pauză cred că va face Jerome Powell, probabilitate 99%, să rămână dobândă la 5,5, o putem vedea aici pe CME Watch Tool, 99%, nu cred că Jerome Powell va face o surpriză din punctul meu de vedere, n-a făcut până acum, nu cred că va face acum. Pauză neutru bullish, dar depinde de atitudine. Hai să ne uităm și un pic la grafice și la ce așteptăm din partea piețelor. Bitcoin, volatilitatea așteptată plus 3, minus 3,5, e posibil înainte de a vorbi Jerome Powell să lovim poate 70.000 din nou plus, poate regiunea asta 71.008 la un moment dat, dar cred că Bormă ne paște și o corecție, adică nu știu dacă menținem regiunea asta de aici odată ce urcăm peste 70.000 și am putea vedea Bormă o corecție în regiunea asta de jos, poate nu chiar 67, dar asta e volatilitatea așteptată. Pentru S&P volatilitatea așteptată undeva la plus minus 1,3%, o putem vedea și pe asta aici, posibil în prima fază la fel să vedem o volatilitate așteptată în zona de sus, dar când vorbește Jerome Powell să vedem ceva corecție de data asta. DXY volatilitate așteptată plus minus 1,5. E interesant pe ăsta, pe DXY, că avem aproape de subsol. Deci asta îți arată că e posibil când vorbește Jerome Powell să vezi un rebound aici de la DXY și ceva corecții pe piață. Asta, ok? Asta. Bun, asta e concluzia. Deci chiar dacă urcăm peste 70.000 un pic, mă aștept când vorbește Jerome Powell să vedem ceva corecții de la piețe. Trecutul ne spune că am vedea pump, acum pare că e un pic invers, ok? Atitudinea nu mai are rost să mai vorbim mai jatune, deoarece pauză plus neutru egal bullish, probabil asta vom vedea. Dacă vedem pauză plus dovish, bullish, desigur. Dacă zice Jerome, tăiem de 15.000 de ori și tot așa. Bun, gata, acum e treaba, 2 minute, mergem aici pe 5 minute, pe grafic de 5 minute să înceapă volatilitatea. Nu vă recomand să tranzacționați pe momente de genul ăsta, mai bine așteptați să vedeți ce se întâmplă. Dacă totuși tranzacționați, încercați să aveți, să zicem așa, sizing-urile mai mici pe momente de genul ăsta. Sper că v-a plăcut prezentarea, dacă v-a plăcut, desigur, apăsați butonul de like, o găsiți și pe Patreon. Bun, hai să mergem mai să vedem calendarul economic calendar, ca să vedem în timp real. Lăsați și voi pe cea, dacă vedeți pauza, desigur că probabil va fi pauză, că nu cred că vedem altceva aici. Ia să vedem. 69.8 pare că Bitcoin, hai să vedem că mișcă un pic, mișcă, 2 secunde, imediat. Bun, 69.820 MD, welcome to the moon, sir. Am mai văzut și un super chat aici, ne uităm imediat și la el. 69.2, nicio mișcare momentan. Așteptăm să vedem aici ce ne zice Jerome, ce ne zice, desigur, comitetul lui, că n-alege el singur de nebun. Așteptăm să vedem decizia. Care este decizia? Cineva vrea analiză pe Ethera, facem.
Facem. Bun, n-avem aici. N-avem sau? Hai să dăm un refresh. Fii atent aici, ce cădere, dar asta mi se pare manipulare. Ai avut aici o cădere masivă, azi că te întorci în regiunea asta de jos, 68.5. Mamă, zici că a fost, că e pauză, nu? Pauză a făcut sau, da, 5,5, adică, na, un pic de manipulare aici din partea balenelor. Hai să vedem dacă vine regiunea asta de jos. Ia să vedem, 68.5, 69.000 pentru BTC, se duce, nu mai are sac, fund, nu mai are fundul sac aici pentru BTC, ok? Bun, hai să vedem. Vezi, asta e, când ai avut deja urcarea, când a venit anunțul, vezi corecția, sau când vorbește Jerome, vezi corecția de cele mai multe ori, deoarece ai văzut-o deja, dar dacă știm ceva despre anunțurile astea, de obicei ele ajung înapoi de unde au plecat pe momente de genul ăsta, deoarece balenele se joacă un pic aici cu piața în momentul ăsta, ok? Bun, FOMC statement de văzut, da, acum intrăm, acum îl căutăm, imediat îl căutăm să vedem dacă îl găsim aici, ce s-a întâmplat, poate nu mai se taie, eu știu, ia să vedem. Economic projections, asta ne interesează, o caut eu imediat aici, economic projection. Imediat. Bun, imediat. Bitcoin continuă să cadă aici. Eu caut economic projection să vedem dacă e sau nu. Fed economic projection. Unde e? Nu o găsesc. Nu o găsesc. Nu o văd momentan. Aștept să văd. Dacă o găsesc imediat. Bun, cred că s-a postat undeva, dar nu o văd. Dacă s-a postat, o căutăm imediat. Fed Economic Projection. Pentru ce? Suntem în iunie. Bun, pare că recuperează. 2023, ok, nu o văd încă. Trebuie să o posteze cineva, că de asta o caut să văd. Dacă nu, intrăm și ne uităm pe rând. 5.1 fund rate zice cineva, interesant. Da, vedem aici 5,1. Bun, economic summary and projection, ne uităm imediat aici, dacă găsim, vreau să găsesc poza aia, că asta mă interesează, dar momentan pare că n-a postat-o nimeni, dar pare că la 5,1, nu știu, cred că pe site-ul Fed cred că ar trebui să o vedem undeva. O să-mi la 5,1, cam pe acolo pe undeva, ceea ce nu e grozav. Da, nu o găsesc, dacă o găsesc vă arăt imediat, dar văzusem așa un pic 5,1 imediat. Fed Economic Projection. Pare că nimeni nu vrea să posteze momentan. Ca să fie mai ușor. Vedem aici cineva zice ceva. Nope. 5,1 zice cineva. Ok, da, asta mi se pare un pic bearish, dar nu e nimic extraordinar, ok? Nu e nimic extraordinar momentan. Și Twitter-ul ăsta nu mai e ce a fost. L-a nenorocit Elon de tot. Nu mai găsești nimic pe el. Nimic ce trebuie. La un Bloomberg, ok, da. La Bloomberg. Da, uite, pare că am găsit aici ceva. Uite aici, vă arăt și vouă. Fed Fund Rates avem undeva la 5,1 în 2024 și 4,1 în 2025. Aici apoi 3,1. Totuși e bine că e în scădere pentru anul viitor spre 4,1. În martie, proiecția din martie era la 4,6 și aici era la 3,9. Asta înseamnă că Jerome Powell ține ratele încă ridicate, cel puțin asta e opinia lui, și de asta probabil reacția negativă
negativă pentru piețe, deoarece bullish era din punctul meu de vedere dacă Jerome Powell rămânea la zona asta de aici. Deci Jerome Powell merge cu a lui momentan, merge cu a lui să nu cadă, să zicem, dobânda de referință prea mult. Acum, dacă e la 5,1 ar însemna că avem maxim 2 tăieri, nu? Asta ar însemna. Piața s-a așteptat la alea 2 tăieri, deci nu cred, să zicem așa, că e o imbalanță prea mare. Totuși, era frumos să vedem sub 5%. Pare că dobânda rămâne la 5% și anul ăsta. Vedem ce zice Warren după, că a făcut atâtea plângeri, să zicem așa, către Jerome Powell. O vedem aici, ok? Mai caut eu să o vedem pe toată, dar nu cred că mai vedem altceva de la ceva mai important de atât. BC și Core a urcat la 0,2. Ok, interesant asta. Când o găsesc voară, dar cred că aia era cea mai importantă de văzut. Între timp, Bitcoin face cam asta aici, pe aceste știri că Jerome Powell ține dobânda ridicată încă. Acum, poate să o țină sau nu poate să o ține? Și când vine prima tăiere o să fie interesant și o vedem asta în 25 de minute, când desigur o să aibă conferința de presă și o să fie întrebat de mai multă lume. Ok, bun. Pare că suntem în cărți cu zona asta de aici pentru Bitcoin momentan. Hai să vedem dacă ne uităm BTC-USD, ne uităm aici un pic pe Coinbase, cred că am făcut acea volatilitate așteptată pentru BTC, ne uităm un pic aici. Era regiunea asta dată la 3,7 și mai avem regiunea asta de jos la 67.000, nu? Cam asta era undeva la 3,5%. Acum pare că înclină spre range-ul ăsta de jos, dar momentan încă se joacă. Vedem ce se întâmplă când vorbește Jerome Powell. Asta a fost așa un nothing burger, în afară de faptul că avem proiecțiile astea economice care au venit un pic ciudățele momentan, dar nimic neașteptat de la piață. Adică nu cred că piața s-a așteptat ca Jerome să țină la 4,6 dobânda de referință pe anul ăsta, să taie cu atât de multe puncte de bază până la final de an. Nu cred. Acum vedem ce mai fac celelalte piețe, probabil și-a luat direct și S&P-ul, dacă ne uităm aici la S&P. Ia să vedem, da, rect, un pic mai mic, să zicem așa, decât Bitcoin, dar totuși un rect aici. Hai să ne uităm și să vedem ce se întâmplă pentru Nasdaq. Hai să găsim și Nasdaq-ul, uite la aici. Și el și-a luat un pic cădere. Zic să așteptăm un pic, să vedem ce zice Jerome, deoarece nu e o mare cădere aici. Ce cădere am avut? Ia să vedem pe Nasdaq. Am avut undeva la 0,26. Nu e mare lucru. Momentan piața era ok să aibă o reacție de genul ăsta. Vedem și DXY care ne așteptam poate să aibă o reacție în zona asta de sus, poate când vorbea Jerome Powell, ok? Având în vedere că am urcat destul de agresiv după ce am văzut inflația, acum era normal să vedem o mică corecție. Vedem ce se întâmplă când vorbește Jerome Powell acum și probabil va fi întrebat foarte, foarte atent de ce ține încă dobânda ridicată, nu? Rachel cred că e acolo și de ce ține încă dobânda ridicată, având în vedere că inflația este în cădere și șomajul este în urcare în momentul de față. De ce proiecțiile lui economice nu zic că șomajul probabil, să zicem așa, șomajul asta era interesant de văzut. Să vedem dacă găsim aici șomajul. Cei care ați găsit acele proiecții economice și le aveți pe toate, uite, am găsit-o și eu. Ok, foarte bine. Foarte bine așa. Odeta, să-ți dea Dumnezeu sănătate că ai postat. Bun, putem să vedem aici Federal Fund Rate, din nou la 5,1. Putem să dăm un zoom, dacă nu, da, cred că trebuie să salvăm poza asta, așa salvez poza asta de aici. Apoi o putem analiza un pic, să vedem ce zice și de șomaj, dacă zice ceva interesant de șomaj. Bun, hai să vedem. Hai să vedem dacă se deschide și putem să-i dăm un zoom. Ar fi extraordinar. Perfect. Bun. Bun. Deci, Federal Funds Rates au recapitulat 5,1, proiecțiile din martie arătau la 4,6, acum în 2025, aici pe coloana asta a doua putem să de 4,1 versus 3,9, 2026 3,1 a rămas intact, despre pe 2026 același lucru, pare că a urcat un pic aici, să zicem, proiecțiile pentru 2024 și 2025, asta înseamnă că Jerome probabil va menține ratele destul de ridicate pentru anul ăsta 2020, cel puțin asta își propune el pentru anul 2024 și poate chiar 2025. Acum, hai să vedem aici la unemployment, nu s-a schimbat nimic, încă rămâne la 4%, deci ce concluzie tragem de aici? Că Jerome Powell nu se așteaptă ca rata șomajului să urce peste 4%. Ce trebuie să-l întrebe cineva? Ce se întâmplă dacă urcă peste 4? Ce se întâmplă, domnule Jerome Powell, dacă la citirea pe luna asta, desigur la viitoare, vom vedea șomajul la 4,2? Ce se întâmplă aici? Că trece peste proiecția dumneavoastră. Vedem aici în 2025, de-abia te aștepți la un 4,2 aici, și în 2026 4,1, care intră în
scenariului de soft landing, nu? Interesant, a rămas la aceeași proiecție din martie, foarte, foarte tare aici. De ce s-a schimbat proiecția asta? Asta e întrebarea. Acum, Core PC, hai să ne proiecția din martie, un round la 2,6 și Core PC-ul la 2,8 acum pentru 2024. Se așteaptă oare la un bounce pe inflație sau o scădere un pic mai domoală pe inflația pe Core PCE aici? Și asta o întrebare destul de interesantă, poate cineva o pune. Și pe PCI simplu putem să dăm 2,6 în 2024 față de 2,4. Deci se așteaptă încă, ce va zice probabil Jerome Powell e că el crede că inflația nu pică destul de rapid. Pică, dar nu destul de rapid ca să putem duce la 4,6 unde erau proiecțiile din martie, nu cam asta. Bun, Nvidia și-a luat split, da, de vreo 2 zile deja a făcut split-ul respectiv. Acum Central Tendency putem să o vedem aici 4,9, 5,4, asta nu ne interesează atât de mult și range aici 4,9, 5,4, asta nu e interesant. Interesant e partea asta de aici, probabil va fi întrebat destul de rapid. Cred că Rachel acolo poate întreabă. De obicei femeile au întrebări foarte, foarte bune față de bărbați care, nu știu, zic inflația, domnule Jerome, bla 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 bla. Bun. Deci de asta reacția un pic, să zicem așa, bearish pentru piețe, deoarece am văzut aceste proiecții economice care poate pentru mulți se așteptau să fie un pic altfel. Bitcoin aici volatil și îți dai seama că ne așteptam să fie volatil, de asta tranzacțiunea pe momentul de genul ăsta nu vă recomand, ok? Dacă nu știți ce faceți, mai ales nu vă recomand, mai ales pe futures nu vă recomand dacă nu știți ce faceți. Și aici 9229, măcar lupta aici, dacă mergem pe 5 minute putem să vedem că avem un mic bounce din range-ul ăsta. O să facem analiză tehnică și pe Bitcoin, dar un pic rapid aici. Deci Bitcoin ce a făcut? A avut dump în regiunea asta. Ziceam, Bitcoin ca să devii bearish, să zicem așa, pe termen intermediar, trebuie să pice sub 66,3, 66,4 regiunea asta. Ți-a testat, a făcut bounce de aici, toate bune și frumoase. Acum, dacă vine și îmi pică și îmi invalidează regiunea asta de aici, da, probabil targetul va fi înapoi la 60.000 și poate 56.000 imediat după pentru BTC, ok? Deci asta e o regiune foarte, foarte importantă care pun preț pe ea și v-am zis de ea de atâta timp. Era linia asta aici de atâta timp pentru BTC în range-ul ăsta de 66.400, 66.003. Acum a urcat și peste 68.000. Ce vrei să vezi după FOMC să-ți mențină 68.5. 68.5 e foarte important ca pe urmă să urcăm în regiunile astea superioare joi-vineri, ok? Cred că mutarea reală o să o avem joi-vineri, nu neapărat acum, ok? Cred că joi-vineri vom avea mutarea reală pentru BTC. Aici vedem imediat, analizăm spre final ca să avem o concluzie. Momentan așteptăm să vedem ce zice și Jerome, cum reacționează piețul și apoi putem avea o concluzie într-o oră și ceva, cel mai probabil. Dominanța aici își face de cap, dar pare că nu poate să urce încă într-un trend un pic descendent aici, un triunghi descendent, că nu poate să urce înapoi peste regiunea de 56, totuși la un nivel destul de mare. USDT.D, ce s-a întâmplat cu el aici pe USDT.D rapid. Bun, USD.D undeva la 4.59, același lucru, s-a lovit de această rezistență pe care v-am trasat de atâta timp aici, vezi, a încercat să urce peste nivelul ăsta de 5.7, între 4.7 și 4.78, n-a reușit, asta e o regiune foarte, foarte importantă, dacă urcăm peste range-ul ăsta, da, atunci sunt probleme și Bitcoin probabil se va întoarce în zona de 60.000 și sub și ăsta va face shoot out în regiunea de 5.27, unde din nou va fi oportunitate, asta e zona de oportunitate, aici pentru mine nu mai e zona de oportunitate, deoarece am băgat deja în este suficient, pachet am luat, s-a dat pachet suficient, e ok, încă mai am lichiditate în caz că pică mai jos, ok? Vedem aici binișor, să zicem așa, dar ai vrea să mergi sub regiunea asta daily 4.56 apoi să testezi 4.32 pentru a putea apoi să vezi regiunea asta de 3.83. Încă se joacă aici, arată un pic ca și dolarul pe weekly, ca dolarul pe weekly un pic acest grafic de USDT.D, dar încă acolo, dacă te uiți pe weekly, încă poți să zici că asta poate să fie doar o zonă de bounce similar cum ai văzut aici până când vom ajunge în range-ul ăsta. Asta nu poți fi încă bearish, chiar dacă Bitcoin mai găsește o corecție de aici ulterior, per probabilități, cred că vom încerca mai sus de aici pentru Bitcoin, ok? Cam asta pentru BTC. Bun, ce mai înceți pe chat? Cum vedeți voi această primă pauză, plus faptul că Jerome a zis că el încă luptă să țină dobânzile ridicate. Interesant. Eu totuși cred că va tăia până în alegeri, cel puțin așa cred. Poate vor să scoată din joc pozițiile lor. Păi a făcut asta deja până acum. În zonele astea de chop sunt create fix din această perspectivă să plictisească piața să zicem așa, să sperie cei care au poziții de long, să-i lichideze pe cei care au longuri și apoi să exeze și shorturile și de-abia apoi să-ți facă mutare. Și am mai vorbit despre asta de atâtea ori.
Bun, hai cu live-ul pe ăsta, ce este, sir? Nu este live? Bun. Bă, a tăiat sau că nu mai înțeleg nimic. Păi cum să tai? A făcut pauză. A făcut pauză, adică tot la 5,5 a ajuns la același nivel și asta era probabilitatea de 99%, nu să taie. Vreau să vină mai repede bubuiala rege, zice CryptoGunner. Uite, lumea nu mai are, zicem, răbdare și am pus un poll astăzi pe Twitter dacă aveți Bitcoin în portofoliu sau nu și am văzut că în proporție de 60% nu aveți Bitcoin în portofoliu, ceea ce e interesant. Apoi am pus și dacă aveți Ethereum în portofoliu și am văzut că poate 60% aveau ceva Ethereum în portofoliu. E-Gold era undeva la 70% că aveau un portofoliu, deci cred că asta e durerea de fapt. Pentru că mulți nu dețin Bitcoin și asta a crescut, ok, destul de mult și dețin doar altcoin-uri care poate sunt stagnante de atâta timp, dar v-am mai explicat, nimic nu este diferit de data asta din punctul meu de vedere pe programul pentru altcoin season, deoarece el ar fi trebuit să vină spre final de an, poate chiar 2025. Noi am fost un pic, să zicem așa, decalați de acest fake all-time high pentru Bitcoin și da, a fost fake pentru că am urcat peste 70.000 și n-am putut să menținem all-time high-ul ăla. Dacă te uiți în cazul din 2017, imediat cum am urcat peste all-time high, ne-am dus foarte rapid 5x peste sau când ne-am dus spre zona aia de 1000, apoi am avut 10.000, apoi am avut 19.000, la fel și în 2021 am urcat peste 20.000, bam, direct 30.000, 35, 40. Acum am urcat peste all-time high, fake all-time high, deoarece am avut toată povestea asta cu ETF-ul și toate cele și apoi acum stăm în lateral și acum recuperează, ok? După halving recuperează timpul ăla pierdut stând în lateral, ceea ce e bullish pentru Bitcoin overall, ok? Dar din nou e aceeași timeline. Am mai avut meme coin-urile care s-au decalat un pic, e nebunie încă pe Solana, ați văzut ce se întâmplă acolo, a intrat și Andrew Tate puternic că vrea să facă și el niște bani. Nu? Că ce se întâmplă? Exit liquidity, nu? Pe multe dintre aceste meme coin-uri, unele sunt și bune, unele sunt și exit liquidity, dar am avut și partea asta care s-a întâmplat un pic mai devreme în ciclu, dar pentru altcoin-urile normale, ciclu încă este acolo, ele performează similar cu ciclul precedent, nu e o diferență, ok? Majoră. Bun, dominanța din 2023 tot urcă, da, și-a urcat și în trecut, adică nu e niciun fel de șoc și groază, adică uite de ce s-a întâmplat aici în trecut pe dominanță, ca să te uiți, nu e niciun fel de groază, ok, uite aici în trecut, același lucru s-a întâmplat și în range-urile astea, bam, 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 a urcat aici, bam, bam, până când, rect. În UK, bun, noi suntem cu Shiba, Dogeverse, am BTC de la 19.000 și ceva, mama mea ce frig este în Amsterdam, nu mai geam în lume, iulie să fie așa temperatură, dați vreo 15 grade, dar e bine față de România care sunt 30 și ceva, nu? Dar asta e Germania, Olanda, încă e destul de friguț, dar de săptămâna viitoare am înțeles că urcă temperaturile. Bun, Daniel a intrat pe live și cade Bitcoin-ul. Momentan pare că revine Bitcoin-ul. Dați-i o șansă până când începe să vorbească Jerome și vedem după ce se întâmplă. Am început cu un dump, poate când vorbește Jerome vom termina cu un pump. Who knows, depinde și ce va răspunde Jerome Powell aici. Nu e mare lucru momentan, de obicei astea stau, să zicem așa, vine o mutare fie în sus, fie în jos și apoi se echilibrează până când începe să vorbească Jerome. Mai sunt undeva 13 minute. Bun, sau Daniel, am ajuns și în ziua când copilul meu a vândut Pepe să-și cumpere un sandwich, deoarece cartela tradițională nu a funcționat. Sănătate multă și ție și lui Gigel. Gigel e și el aici, cred că a postat și el astăzi pe Twitter, nu știu sigur, uitați-vă la el. Și bate vântul de numai, da, bate vântul momentan, dar așa bate de obicei, să zicem așa, înainte să avem o bubuială un pic mai mare. Acum, mare parte din adopție s-a făcut de meme coin-uri, ca să zicem realitate, și mare parte din adopție, ca și în ciclurile precedente, se fac de aceste meme coin-uri. Acum, bine, rău, rămâne de văzut. Majoritatea asta seama că pe termen lung sau după ce trece ciclu, care nu înțeleg ce sunt aceste meme coin-uri și cum să le tranzacționeze și cum unii că zic bă, cumpărăm moneda aia că nu știu ce, că s-a listat nu știu cum, că bla bla bla. Mulți îți dai seama, de exemplu, ia cazul Tate, care zice de moneda aia, înainte să zică de moneda aia mai sunt încă 11.000 de portofele care cumpără, nu? Poate nu el personal, dar mai sunt încă 10, 15, 20 de portofele care dețin 30-40% din supply-ul respectiv. Și mulți fac așa, bă, eu nu vând, eu nu cumpăr, eu nu aia. Și mai sunt încă 15 portofele, 20 de portofele care alea pe urmă dau rect, ok? Deci mare grijă, nu zic să nu le experimentați, dar mare grijă cu ele, adică mare grijă, depinde de meme coin, depinde cum se tranzacționează și tot așa, dar e manie încă pe Solana. Acum eu am un take pe Solana,
Și ce cred că se va întâmpla, Solana este testnetul pentru ce va urma, pentru realitatea reală pe care o să o vedem după ce va trece nebunia asta, după bula de pe Solana care va veni și va fi una mare de tot. Atunci vom vedea probabil întoarcerea spre utilitate și atunci am vrea să vedem un Solana 2.0 care să fie similar cu Solana, dar să aibă adopție pe aplicații. Cum vezi acum că vine un meme coin în fiecare secundă sau cum naiba să listează pe Solana, așa vrei să vezi o aplicație în fiecare secundă. Nu știu pe Solana, eu nu cred că Solana poate să schimbe dinamica din creierul celor care tranzacționează pe Solana. De asta eu nu cred că Solana în viitor va fi chain-ul ăla care va reuși de layer 1, pentru că e greu să schimbi comunitatea asta care e bazată pe meme-uri să vină pe altceva, știi? De asta alte chain-uri au o șansă. De exemplu, Sui mi se pare un candidat foarte bun. Poate chiar și Multiversix sau Avax sau altele ar avea o șansă în sfera asta, deoarece pe Solana, nu zic că nu se poate. Poate greșesc eu, timpul îmi va spune, dar e greu să schimbi mentalitatea oamenilor care tranzacționează acolo, de la meme coin-uri și râsete, nu? La utilitate, ca și cum, nu știu, te-ai uitat la content ăsta de râs, nu știu, la Fire sau la alții și pe urmă zici, mama, hai să învăț despre finanțe. N-ai cum, îți dai seama, că n-ai cum să faci 180, nu? De asta aceste chain-uri care chiar construiesc, care aveau o șansă pe termen lung. Eu zic că Solana este un testnet, după vedem adopția reală care trebuie să fie din aplicații, nu din aceste meme coin-uri care n-au un final. Multe dintre ele n-au în spate nimic, adică așa asta cred. Să fie Sui e greu de zis, foarte greu de zis care va fi acel layer 1, dar eu sper să fie layer 1, nu layer 2. Layer 1 e mai pe descentralizare, layer 2 e destul de centralizat, adică dacă te uiți la Arbitrum sau asta. Și Ethereum ar putea avea o șansă, nu zic că nu, dar trebuie să-și rezolve problemele alea mari cu scalarea și fiurile și toate astea. Nu să fie ARB, ar putea să fie și ARB, nu zic. Poate lumea se duce mai mult spre centralizare, că centralizat este ARB, mult mai centralizat decât un layer 1, pentru cei care înțeleg decât blockchain. Bun, am listit un pic, Daniel, ai vândut o lută? Încă nu. Te rog o părere despre Ray, poate facem sau Daniel o părere despre Theta versus BTC. Analizăm un pic mai târziu, momentan 9 minute vine Jerome Powell, nu prea mai avem ce face. Bun, deci BTC-ul arată așa, ce fac obligațiunile? Cum au reacționat obligațiunile aici? Ia să vedem. Au primat un pump și acum dau tot înapoi. TLT-ul cum a reacționat aici? Un pic de dump și apoi a revenit. Dar nu știu, asta vă arată vouă bullish aici, US 2 sau 10. Mie nu mi-arată bullish, mi-arată ca o distribuție macro și asta ar putea să fie chestia nasoală pentru piețe. Cu toate că, vezi, trendul încă este în urcare aici. Dacă te uiți și pe US 10, dar uite cum arată US 10, care arată un pic mai nasol aici. Asta când va deșerta foarte, foarte repede. Ok? Hai cu Jerome, imediat vine și Jerome. Hai cum tap. Dacă vă place, imediat vă arăt și unde găsiți butonul de like. Nu uitați că avem și un sponsor pe acela XF, găsiți aici, găsiți și în descriere. Plus există o promoție cu cei de la Bybit, o găsiți și pe ea, tot în descriere, dacă tranzacționați futures, o găsiți și acolo cu Beach Please. Da, dacă faceți cont prin linkul mai jos al meu de afiliat și nu știu, depuneți $100 sau ceva, intrați în mai multe referuri. Cred că la 10 first depositors avem un bilet la Beach Please, ceva de genul ăsta, cred că e. Uitați-vă în descriere cel mai probabil. Ok, bun. Dar găsiți aici, voi mergeți la Beach Please sau nu mergeți la Beach Please? Eu nu cred că o să ajung la Beach Please. Bun, hai să ne uităm aici. Aveți buton de like, poate ducem într-o 1000, ar fi extraordinar. Uite ce bine m-am prins aici. Aspect ratio control, sunt și asta. Interesant, bun. Aici butonul de like, aici tot ce aveți, danielniță.ro, tot știrile, o să punem în fiecare zi. Uitați-vă pe danielniță.ro, găsiți aici și shop-ul. Aveți reducere 10%, tot. NordVPN, l-aveți și pe el aici cu reducere 60%, eToro pentru acțiuni, toate le găsiți aici, ok? Și vă apreciez foarte, foarte mult ca de fiecare dată că veniți pe aceste live-uri și sper eu să învățați din ce în ce mai mult despre aceste piețe financiare. Bun, IO, s-a dus bine IO, a venit în sfera aia care ne așteptam, $5-7. Bine IO, posibil să performeze cât de decent asta ultimul. Bun, Daniel, tot respectul pentru tine, dar dacă domnul Trump vrea să fie președinte Bitcoin, de ce nu vrei să candidezi măcar ca vicepreședinte? La ce? La Bitcoin să fiu vicepreședinte? V-am mai zis vorbeam despre alegeri, că mulți ziceau despre alegeri, că nu știu ce, noi așa suntem, ca și nație, nouă ne pasă toată la 4 ani, de alegeri, de astea, de nu știu ce, forfotă, postăm pe Twitter, pata, alegeri, și tinerii nu votează, niciodată, ei sunt cu cea mai gură mai mare și apoi nu prea votează, dacă ați
ați observat. Adică ce s-a votat acum a fost în România, în București. Și bravo, Bucureștiul, tine din București au votat, dar din restul țării e, sau din afara țării e, a văzut că Șoșoacă a luat 14% în diaspora și mulți au zis, o, șocant, a luat Șoșoacă, 14%, păi da, n-au votat decât vreo 200.000 sau 150.000 de oameni în diaspora. Adică nu sunt mulți care au votat-o. Îți dai seama din afară că mulți n-au votat, știi, asta e. Dar acum cu votul, și el nu mi se pare încă fair votul cum e în sistemul ăsta sau cum ajungi să candidezi. Lucrurile sunt făcute atât de greu de sistem ca tu să ajungi să candidezi din simplu fapt ca tu să nu ajungi acolo. La fel ca și când îți faci o afacere, orice, bă, le fac atât de grele ca să nu poți să ajungi acolo. Când să ajungi acolo o să fie mai ușor, adică să candidezi, să ai nevoie de 100.000 semnături. Ce e prostia asta cu 100.000 de semnături, care oricum majoritatea le fake-uesc, adică nu-s reale ale 100.000 de semnături și cred că toată lumea știe, puțini. Aia care sunt corect stau să chinuie, o groază ca să le strângă, ceilalți nu le strânge într-o oră cu niște oameni acolo care nici nu există. Să scoatem asta cu semnături. Ce semnături? Hai să băgăm 1, 2, 3 proiecte, să băgăm pe internet, pe blockchain sau pe orice altceva, oamenii să vadă, ok, uite, proiectul ăsta e interesant, proiectul ăsta e interesant și să avem 50 de candidați, nu 5, 3, 2, unii nici n-au niciun candidat într-un județ să voteze pe cineva. Pe cine votează? Păi l-avem pe ăsta și pe ăsta. Bine, votăm pe ăsta și pe ăsta. Ca în SUA, votăm Trump și Biden. Biden a văzut că nu știe unde e, amnezic, habar n-are, Trump e cu ale lui pe acolo. Dar na, trebuie schimbat sistemul. Oamenii trebuie să lupte pentru schimbarea sistemului ăla, că toți sunt acolo împreună. De-aia nu te lasă să ajungi pe tine acolo, că tu zici, bă, vin eu, schimb, fac, da, te mănâncă rechinii când ajungi acolo. Până când nu se schimbă sistemul de la bază, n-ai nicio șansă să ai, să zicem, alegeri foarte reale. Sunt alegeri duse în anumite direcții, cu oameni puși pe anumite direcții, ok? În niciun caz ceva poate real. Dar na, să votezi e bine, numai că trebuie să schimbi lucrurile de la bază, ok? De la bază trebuie schimbate ele ca să poți să ai o șansă reală să se schimbe ceva și cei care candidează independent să aibă mai multe șanse, ca și aparatul ăsta te mănâncă tot aparatul ăsta politic care e. Și plus televiziunile, ați văzut că pun acolo un colțișor mic, nici nu se vede, publicitate, că iau 10.000 pe minut sau când avea publicitate. Bă, tată, pune acolo să vadă că au plătit ăștia, cât au plătit, că e de interes public, național, ca să vadă oamenii că nu vine acolo că invizi tu, înțelegi ce vreau să zic? Deci trebuie schimbat mult ca să poți să ajungi la ceva concret. Până atunci iese cine trebuie. Iese cine trebuie, nu? Că asta e, așa e sistemul făcut, de așa fel. Luptați pentru schimbarea sistemului, nu pentru că ăla, alegem rău mai mic. Da, asta poți să faci momentan, alegi rău mai mic, dar schimbarea sistemului nu vrea nimeni, nu? Toți sunt împreună. Trebuie să înțelegeți asta. PSD, PNL, AUR, ăia. Ăștia să luptă între ei ca la wrestling. Să uită unde ăla înjură pe ăla, înjură pe ăla, eu fac aia, eu dreg aia, eu fac aia, eu dreg aia. Dar tot joc același joc, să nu te lase pe tine să intri în jocul ăsta, ok? Să lase partide pe dar nu independenți. Foarte greu să intri undeva ca independent. Asta Nicușor Dan, bă, merită. Uite, Nicușor Dan merită. Omul măcar a încercat să schimbe ceva. Merită cât de cât. Dar în rest, toți sunt acolo să nu te lase pe tine. UDMR, PNL, PSD, toată lumea, mamă, e siderată, iese PSD de 50 de ani. Da, mă, și o să mai iasă încă 50 de ani dacă nu se schimbă sistemul. 50 de ani de acum încolo o să vezi PSD, că nu se schimbă sistemul de vot. Toți sunt împreună. Da, toți sunt împreună acolo la cașcaval. La cașcaval sunt toți acolo împreună. Pe partide politice, ăla să înjură cu ăla. Până la urmă își dau mâna ăla cu ăla, PNL-ul, cu PSD-ul, cu USR-ul, își dau mâna când e nevoie să-l ducă pe ăla, să-l dea afară pe ăla, să facă aia, să dreagă aia. Știi și politica acum, Bogdan Miera știu câte ceva politică, deoarece am mai terminat și eu niște studii în sfera asta în trecut. Acum nu știu cel mai să zicem așa, să vorbesc despre politică și nici n-aș vrea să intru în politică. Bun, hai să vedem la Bitcoin, mai avem 2 minute. Unde este tata Pavel? Hai să vedem unde este Jerome, ia să vedem. Meeting live. Hai să vedem unde e. Gata, am găsit-o. Apare acum. Opa, nu asta. Apare acum Jerome. Apare imediat. Uite aici.
Uite, aici ne uităm. Apare imediat Jerome. O să fac eu aici niște chestii ca să vedem Bitcoin un pic în colț. Avem un minut până ar trebui să apară, deci cred că e timp. BTC-USD. Îl punem pe cel de pe Coinbase, îl punem pe vreo 5 minute așa, ca să vedem ce se întâmplă și aici 9.1. Nu prea reacționează bine momentan Bitcoin, nu prea reacționează extraordinar, dar vedem, tragem un pic graficul mai mic, ca să îl avem aici lângă Jerome. Și imediat începe treaba. Ok? Bun. Bun. Bun, suntem pregătiți, acum așteptăm să vedem când vine Jerome. Când vine Jerome, intrăm și noi. Bun. Da, Shelly o să candideze în proporție, eu am zis-o de acum 3 ani, în proporție de 90% zic o să candideze, nu știu dacă prezidențiala, zice că e mai bun pentru prim-ministru ar fi. Și o că și-a luat bătaie de la jandarme azi. Da, ce să, asta e. Uite-l. Nope, încă e muzică. De ce ne pui muzică ca să ne luăm strike? De ce? De ce? Așa, gata. Hai cu Jerome. Hai cu Jepol. Mutăm un pic ecranul dacă se poate. Ia să vedem. Nu pare că se poate. Bun. Îl așteptăm. Să las așteptat. E live sau? Da, e live. Bun, hai că vine. What? Ce? Good afternoon. Huh? My colleagues and I remain squarely focused on achieving our dual mandate goals of maximum employment and stable prices for the benefit of the American people. Our economy has made considerable progress toward both goals over the past 2 years. The labor market has come into better balance, with continued strong job gains and a low unemployment rate. Inflation has eased substantially from a peak of 7% to 2.7%, but is still too high. We are strongly committed to returning inflation to our 2% goal in support of a strong economy that benefits everyone. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings. We are maintaining our restrictive stance of monetary policy in order to keep demand in line with supply and reduce inflationary pressures. I'll have more to say about monetary policy after briefly reviewing economic developments. Recent indicators suggest that economic activity has continued to expand at a solid pace. Although GDP growth moderated from 3.4% in the fourth quarter of last year to 1.3% in the first quarter, private domestic final purchases, which excludes inventory investment, government spending, and net exports, and usually sends a clearer signal on underlying demand, grew at 2.8% in the first quarter, nearly as strong as the second half of 2023. Growth of consumer spending has slowed from last year's robust pace, but remains solid. And investment in equipment and intangibles has picked up from its anemic pace last year. Improving supply conditions have supported resilient demand and the strong performance of the U.S. economy over the past year. In our summary of economic projections, committee participants generally expect GDP growth to slow from last year's pace, with a median projection of 2.1% this year and 2.0% over the next 2 years. In the labor market, supply and demand conditions have come into better balance. Payroll job gains averaged 218,000 jobs per month in April and May, a pace that is still strong, but a bit below that seen in the first quarter. The unemployment rate ticked up, but remains low at 4%. Strong job creation over the past couple of years has been accompanied by an increase in the supply of workers, reflecting increases in participation among individuals aged 25 to 54 years and a continued strong pace of immigration. Nominal wage growth has eased over the past year, and the jobs-to-workers gap has narrowed. Overall, a broad set of indicators suggests that conditions in the labor market have returned to about where they stood on the eve of the pandemic, relatively tight but not overheated. FOMC participants expect labor market strength to continue,
The median unemployment rate projection in the SEP is 4.0% at the end of this year and 4.2% at the end of next year. Inflation has eased notably over the past 2 years, but remains above our longer-run goal of 2%. Total PCE prices rose 2.7% over the 12 months ending in April. Excluding the volatile food and energy categories, core PCE prices rose 2.8%. The Consumer Price Index, which came out this morning and tends to run higher than the PCE price index, rose 3.3% over the 12 months ending in May, and the core CPI rose 3.4%. The inflation data received readings have eased somewhat. Longer-term inflation expectations appear to remain well anchored, as reflected in a broad base of households and businesses and forecasters, as well as measures from financial markets. The median projection in the SEP for total PCE inflation is 2.6% this year, 2.3% next year, and 2.0% in 2026. My colleagues and I are acutely aware that high inflation imposes significant hardship as it erodes purchasing power, especially for those least able to meet the higher costs of essentials like food, housing, and transportation. Our monetary policy actions are guided by our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. In support of these goals, the committee decided at today's meeting to maintain the target range for the federal funds rate at 5.25% to 5.5%, and to continue reducing our securities holdings. As labor market tightness has eased and inflation has declined over the past year, the risks to achieving our employment and inflation Da, de la Fox News, nu de la mine. balance. The economic outlook is uncertain, however, and we remain highly attentive to inflation risks. We've stated that we do not expect it will be appropriate to reduce the target range for the federal funds rate until we have gained greater confidence that inflation is moving sustainably toward 2%. Revenim. However, and there has been modest further progress toward our inflation objective. We'll need to see more good data to bolster our confidence that inflation is moving sustainably toward 2%. We know that reducing policy restraint too soon or too much could result in a reversal of the progress that we've seen on inflation. At the same time, reducing policy restraint too late or too little could unduly weaken economic activity and employment. In considering any adjustments to the target range for the federal funds rate, the committee will carefully assess incoming data, the evolving outlook, and the balance of risks. In our SEP, FOMC participants wrote down their individual assessments of an appropriate path for the federal funds rate, based on what each participant judges to be the most likely scenario going forward. If the economy evolves as expected, the median participant projects that the appropriate level of the federal funds rate will be 5.1% at the end of this year, 4.1% at the end of 2025, and 3.1% at the end of 2026. But these projections are not a committee plan or any kind of a decision. As the economy evolves, assessments of the appropriate policy path will adjust in order to best promote our maximum employment and price stability goals. If the economy remains solid and inflation persists, we're prepared to maintain the current target range for the federal funds rate as long as appropriate. If the labor market were to weaken unexpectedly, or if inflation were to fall more quickly than anticipated, we're prepared to respond. Policy is well positioned to deal with the risks and uncertainties that we face in pursuing both sides of our dual mandate. We'll continue to make our decisions meeting by meeting, based on the totality of the data and its implications for the outlook and the balance of risks. The Fed has been assigned two goals for monetary policy: maximum employment and stable prices. We remain committed to bringing inflation back down to our 2% goal and to keeping longer-term inflation expectations well anchored. Restoring price stability is essential to achieving maximum employment and Da, a stable zis că prices dacă se over mai the întâmplă long run. ceva, Our success in gen delivering on these inflația goals cade sau matters to all altceva, ia Americans. decizii. Până We atunci nu. understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. We at the Fed will do everything we can to achieve our maximum employment and price stability goals. Thank you, and I look forward to your questions. Hai cu întrebările. Ia.
Thank you, Mr. Chairman. Steve Leisman, CNBC. Just wondering if you could walk me through the committee's average inflation forecast. Core PCE is now forecast to be 2.8% by the year end. Bun. It's already Despre inflație. 2.75, and after today's number, there were several forecasts on the street that it would be 2.6 at the end of this month. Does that tell you that the average official expects no further progress in inflation, and in fact that it's going to Corect, get deci worse? el nu mai așteaptă ca inflația să And if pice. you have this wrong, doesn't it mean that Bravo. you sort of you could have wrong the outlook for rates there? Yeah, so what's going on there is that we had very low readings in the second half of last year, June through December, really. And we're now lapping those. So as you go through the 12-month window, a very low reading drops out and a new reading comes in. The new reading gets added to the 12-month window. So it's just a slight element of conservatism that we're assuming a certain level of incoming monthly PCE and core PCE numbers. We're assuming, a good but not great numbers. And if you put that on top of where we are now, you get a very slight increase in the 12-month reading. Now, do we have high confidence that that's right? No, it's just a kind of conservative way for forecasting things. If we were to get more readings like today's reading, then of course that wouldn't be the case. So it's just a forecasting device. I think. Let me say that we welcome today's reading and hope for more like that. But if it comes in, just to follow up, it comes in the way you forecast it, it would seem strange for you to be cutting rates at all in context of a rising core PCE. Thank you. Yeah, no, I mean, I think what we said is that we don't think it'll be appropriate to reduce rates and begin to loosen policy until we have more confidence that inflation is moving back down to 2% on a sustainable basis. And that's the test we've applied. I don't know that this rules that in or out. I mean, really, it's a forecast, a fairly conservative forecast, month by month, that would lead to slightly higher 12 months rates by the end of the year. If we get, better ratings than that, then you will see that come down or remain the same. If you're at 2.6, 2.7, that's a really good place to be. Hai cu întrebarea Nick Timiraos 2. of the Wall Street Journal. Chair Powell, if I look at the rate projections, I see 15 of the 19 that are anticipating either one or two cuts this year, fairly evenly split between the two. And so I wonder if you could explain a little bit more the nuances or the differences there. Would 2 or 3 more inflation readings, like the one that we saw this morning, make a September interest rate cut possible? Taie septembrie, dacă mai So pică as far inflația, as the ia. SEP part of that is concerned, as you know, I talk to all of the other participants on the FOMC every cycle, and we talk about their summer of economic projections and the their dot plot and everything. And what I hear and see is that people are looking at a range of plausible outcomes, and in many cases they're thinking, I can't really distinguish between two of these. They're so close for me. These are very close calls. But we ask them to write down the most likely one, so they do. And I think as you've said, there's 15 of the 19 are kind of clustered around 1 or 2. So I think I would look at all of them as plausible. But I'd look at I think that does tell you kind of what the committee thinks. But what everyone agrees on is it's going to be data dependent. No one brings to this or takes away from it, that is on the committee, a really strong commitment to a particular rate path. It's actually just their forecast it's a combination of their forecast and their own reaction function. But again, everyone would say that this is very data dependent, and I don't hold it with high confidence. And I think if you're looking for and don't really think that they're not trying to send a strong signal that this is what I think is the right thing. It's just what they think at a given moment in time, subject to data. In terms of future meetings, we haven't, we don't make decisions about future meetings until we get there. I think in terms of what we need to see, I mentioned it earlier. We want to gain further confidence. Certainly, more good inflation readings will help with that. I'm not going to be specific about how many because, really it's going to be not just the inflation readings, it's going to be the totality of the data. What's happening in the labor market, what's happening with the balance of risks,
what's happening with the forecast, what's happening with growth. You look at all of that and you ask, are we confident? Have we reached an appropriate level of confidence that inflation is moving down sustainably to 2%? Or alternatively, do we see really unexpected signs of weakness in the labor market that would call for a response, which is another thing that could happen. But again, we don't see that. And we see today's report as progress and as, building confidence, but we don't see ourselves as having the confidence that would warrant beginning to loosen policy at this time. Nu sunt încă And if I could siguri quickly de follow up, inflație. Did you or any of your colleagues change your interest rate projections after 8:30 or whenever you got the inflation numbers today? Bun. So this happens too often, but it does happen. It just is, data came, I think it happened a few meetings ago. So when that happens, when there's an important data print during the meeting, first day or second day, what we do is we make sure people remember that they have the ability to update. We tell them how to do that. And some people do, some people don't. Most people don't. And I'm not going to get into the specifics, but you have the ability to do that. So DXY arată what's in the bullish SEP actually pe does termen scurt, reflect Bitcoin the bearish data pe that we termen got scurt. today, to the extent you can, reflect it in one day. I think you will see PPI tomorrow. We'll know more about the PCE reading as the month goes on, but the initial CPI reading and its first level nu e mulțumit, Jerome. Nu-l văd mulțumit. We did have this morning. We were briefed about it, and people were able to consider whether they should make changes. And as I said, some people generally do, but most people generally don't. Breakout pe DXY, aproape. Hi, Chair Powell, Janelle Marte from Bloomberg. As you noted, the labor market is now in many ways back to where it was before the pandemic. I wondered if you could comment on how officials are viewing that. So do you think that there still needs to be more cooling in the labor market to bring inflation all the way down to 2%? Mai mult vreau, mai mult. Or is there any Așa e sense that soft, maybe the mai labor mult. market is more vulnerable now to higher rates now that many of those imbalances have eased? Bun. Sure. So, by so many measures, the labor market was kind of overheated 2 years ago, and we've seen it gradually move back into much better balance between supply and demand. So what have we seen? We've seen labor force supply come up quite a bit through immigration and through recovering participation. That's ongoing mostly now through the immigration channel, but still we've had some increases in prime age labor force. In terms of on the demand side, we've seen quits moving down. We've seen job openings moving down. We've seen wage increases moving from very, very high levels a couple of years ago back down to more sustainable levels. We have seen unemployment creep up now 0.6 over the course of a year or so, very, very gradually. So you put all that together, what you have is still low unemployment, still 4% unemployment, historically low. But it's moved up a little bit. It's softened a bit, and that's an important statistic. But more than that, you've got strong job creation. You have payroll jobs still coming in strong. Zis noi că încă se adaugă locuri de muncă. They may be a bit overstated, but still they're strong. So that's what we see. We watch the labor market, of course, and the economy as a whole, but the labor market very carefully, and that's what we see. We see gradual cooling, gradual moving toward better balance. Vrea mai multă durere. Carefully for signs of something more than that, but we really don't see that. As a quick follow-up, the surveys that make up the jobs report are showing different tales. There's been some divergence, especially we saw in the last report that we got on Friday. So how do you interpret that, and how does it change your view? Divergența între locurile adăugate și șomaj. You can't reconcile the differences. You just have to look at it and try to understand. And that's why it always makes sense to look at a series, in 3, 6, and 12 months of things rather than just one report. But you're right to point to the last report where there were job losses in the household survey, job gains, big job gains in the establishment survey. So, we're left with ambiguous results, and we have to deal with that uncertainty around data. Nonetheless, the overall picture is one of a strong and gradually cooling, gradually rebalancing labor market. Job openings, while they've come way down, are still, greater than the number of unemployed people. The jobs workers gap is still Piața s-a așteptat să fie, Jerome, mai dovish.
overall, we're looking at what is still a very strong labor market, but not the superheated labor market of 2 years ago or even 1 year ago. Ok. Dan pe care am vorbit când vorbește Jerome, se întâmplă. The SEP showed quite large shift of rate cut expectations relative to March. That's a period in which the economic data flow hasn't been that dramatic a shift. Can you provide some color on what changed in attitudes on the committee over the last 3 months to see a much shallower path of rate cuts this year? Yeah, the big thing that changed was the inflation forecast. So the inflation forecast moved up several tenths for the end of the year, and as I mentioned earlier in the, what did we take away from this? We had really good inflation data in the second half of last year, then kind of a pause in progress in the first quarter, and what we took away from that was that it's probably going to take longer to get the confidence that we need to begin to loosen policy. So the sense of that is that rate cuts that might have taken place this year take place next year. You know, there are fewer rate cuts in the median this year, but there's one more next year. So if you look at year-end 2025 and 26, you're almost exactly where you would have been, just it's moved later. Deci am mai adăugat încă o tăiere în 2025, different data today. So we'll have to see where the data light the way. You know, the economy has, you know, repeatedly surprised forecasters in both directions, and today was certainly a better inflation report than almost anybody expected. And we'll just have to see what the incoming data flow brings and how that affects the outlook and the balance of risks. Gina. Unde e Rachel? E bolnavă? Gina Smiley, New York Times. Thanks for taking our questions. In the summary of economic projections, the long-run interest rate forecast moved up a bit. I wonder if we should read that as a sign that you think that policy is not sort of as restrictive as we previously expected. You know, how should we interpret what that means about how the committee views its current policy setting? So two things about that. One is this. You're right, it did move up, but I want to remember to point out that long-run neutral rate of interest is a long-run concept. It really is a theoretical concept, can't be directly observed, and what it is the interest rate that would hold the economy at equilibrium, maximum employment, and price stability, potentially years in the future where there are no shocks. So it's a little bit, it's not something we observe today. Today we've got a very specific economy with all kinds of shocks we're still getting over from the pandemic. So it's I don't think that the concept of R-star, it's a very important concept in economics and in what we do, but honestly, it doesn't really get you where you need to be to think about what appropriate policy is in the near term. But back to your original question, people have been gradually writing it up because I just think people are coming to the view that rates are less likely to go down to their pre-pandemic levels, which were, you know, very low by recent history measures. Now, we can't really know that. That's an interesting dispute and discussion to have now, but ultimately, we think that things like the neutral rate are driven by longer-run, slow-moving forces, and you know, there's a really good question about whether those really have changed or whether instead rates and the economy are experiencing a series of persistent but ultimately temporary shocks. That's been the debate, and we can't know. But in the meantime, we're making policy with the economy that we have, with the distortions that we have. And I also, to your other point, I think it is the case that as time has gone by, the question of how restrictive is policy has become one that everyone's asking. Politica restrictivă sau nu? Asta a fost întrebarea. My answer has been that policy is restrictive. The question of whether it's sufficiently restrictive is going to be one we know. Încă nu știe dacă e suficient restrictiv. I-a răspuns în 15.000 de ocolișuri. Putea să zică da sau nu. It's pretty clear that policy is restrictive and is having, you know, the effects that we would hope for. Well, thanks, Chair Powell. Howard Schneider with Reuters. Just to carry that a little further, should we read this as a conclusion, the combination of tipping to one cut this year and acknowledging further progress on inflation as kind of a mark to market on the level of restrictiveness that you need, that you in fact have concluded that you weren't quite there yet?
I'd be reluctant to try to draw that conclusion. I think this is about, looking at the incoming data and asking how much progress are we making on inflation and how is the rest of the economy doing? Is the labor market still strong? That's what we're thinking about. More fucking data. You can translate it into the language you're talking about, but to me the focus is more on we have a goal which is price stability, another goal which is maximum employment. How are we doing there? We think we've got a good, strong labor market still. We think we've been making progress toward the price stability goal, and then for a while there was a pause, and we look at today's thing and we think, well, that's a good reading, and we hope we get more like that. And in the meantime, we're asking, is our policy stance about right? And we think yes, it's about right. We're prepared to adjust it as appropriate, but we think we're getting the things that we would want to get, broadly speaking. And that's why we've been at this policy right now for almost Constantin a year. Daniel, vezi că-ți cumpără Just to Jerome. follow up on Zi that, lui. I think one curious thing here is you've got now this restrictive policy in place and virtually no change in any of the major things for all of this year. You've got growth that stays above long-run potential throughout the forecast period, unemployment that never goes above the long-run estimate, right, of 4.2. So this isn't a story of slack improving inflation. So where's the improvement in inflation coming from that is going to pick up pace so much in 2025? Păi dă două palme. It's been coming. Where's it been coming from? We'll start with that. Clearly, a lot of some of what we've been getting is just the reversal of the unwinding of the pandemic-related distortions to both supply and demand, and that is complemented by and amplified, supported by restrictive monetary policy. So those two things have been working together. We've also had a very positive supply shock on the labor side, and also you get a positive supply shock when the supply conditions unwind and return to normal. So you've had above trend potential growth and high growth, and yet you've had the benefit of inflation coming down really fast actually last year, and we'll see what the rest of this year brings. So these dynamics can continue as long as they continue. Ultimately, the question is Trebuie să-l preseze mai tare. to demand. N-ați nimic momentan. We don't know that though. We look at today's report. If we see more like that, we can't know what the future holds. But in the meantime, we've made pretty good progress on inflation with our current stance. Michael McKee from Bloomberg Radio and Television. The base case of the committee seems to be that there is going to be at least one rate cut this year, but your growth forecast doesn't see any slowdown in the rest of the year, nor does the unemployment forecast see any significant weakening of the labor market. And your inflation forecasts basically average out to no change. So if at the end of the year there is no change from conditions now, why would you anticipate cutting rates? What would be the point for a rate cut? Well, we think policy is restrictive. Care ar fi? We think ultimately De ce ai tăia, Jerome? that if you just set policy Crezi at a că restrictive inflația level, e eventually sticky? you will see real weakening in the economy. So that's always been the thought, is that since we raised rates this far, we've always been pointing to cuts at a certain point, not to eliminate the possibility of hikes, but no one has that as their base case. So no one on the committee does. But so that's how we think about it, and that's what we've been getting. That's what we've been getting is good progress on inflation with growth at a good level and with a strong labor market. Now, ultimately, we think rates will have to come down to continue to support that, but so far they haven't had to, and that's why we're watching so carefully for signs of weakness. We don't really see that. We kind of see what we wanted to see, which was gradual cooling in demand, gradual rebalancing in the labor market while we're continuing to make progress on inflation. So we're getting good results here. Well, to follow up, is there any kind of concern for the housing industry or financial stability banks Același lucru. in leaving Ok, rates hai să where they trecem mai are for too long departe. at this point? Alte întrebări. On housing, the housing situation is a complicated one, and you can see that's a place where rates are really having a significant effect. Ultimately, the best thing we can do for the housing market is to bring inflation down so that we can bring rates down so that the housing market can continue to normalize. There will still be
a national housing shortage, as there was before the pandemic. There will still be one, but the distortions that we see now with lock-ins and things like that, low mortgages. In terms of banks, the banking system has been, solid, strong, well-capitalized, lending. We've seen good performance by the banks. We had the turmoil early last year, but banks have been focusing on bringing up their liquidity, bringing up their capital, and having risk management plans in place. So the banking system, seems to be in good shape. Chris. Banking system is not in a good Chris shape. Reaver at Associated Press. I was wondering. I disagree. If we can, on inflation, if you can tell us a little more about where you see inflationary pressure in the economy. You mentioned labor markets coming into better balance. Nu mai întrebați de inflație, că a răspuns că a făcut progres și îți răspunde același lucru că a făcut progres. Stories of the large chains like Walmart and Target are announcing price cuts. Unde e Rachel? A dat afară. $5 meal deal. So, people may still be unhappy about prices at the grocery store, but it doesn't seem like there's a lot of inflationary pressure left in this economy. I wonder if you could tell us more about it. I think it's true that inflationary pressures have come down, but we're still getting high inflation readings. So, and I think you can see it in various places. In some parts of non-housing services, you see elevated inflation still, and that's probably it could be to do with wages. Goods prices have kind of fluctuated. There's been a surprising increase in import prices on goods, which is kind of hard to understand, and we've taken some signal from that, but Să întrebe cineva ce faci dacă șomajul urcă peste 4,2 și inflația crește. Catch-up inflation from earlier pressures, but overall, you're right. Sau dacă șomajul stă ridicat. As I mentioned, the labor market has come into better balance. Wages are still running, I would say, above a sustainable path, which would be that of trend inflation and trend productivity. Nu l-a întrebat nimeni de două ședințe. Wage increases moving above that. We haven't thought of wages as being the principal, cause despre tăieri să apese acolo. Tai în septembrie. Zine. Is likely to require return to a more sustainable level, which is Zine, tata, că tai în septembrie. Lasă-ne cu abureli. Rachel, e acolo, ești nebun? Hi, Chair Powell, Rachel Siegel from the Washington Post. Thanks for taking our questions. There's obviously a lot of focus on how many cuts could be expected this year, but can you give us a sense of what one cut by the end of the year would actually do to the economy, what you think would be a meaningful difference if there was a cut by the end of the year, or even two? I think if you look back in 5 or 10 years and try to pull out the significance to the U.S. economy of one 25 basis point rate cut, you'd have quite a job on your hands. So that's not how we look at it. Really the whole rate path matters, and I do continue to think that when we do start to loosen policy, that will show up in a significant loosening in financial market conditions, and the market will price in what it prices in. I have no way of saying, we're not at that stage, so I don't know what we'll be thinking about at that time, but it's a consequential decision for the economy, and you want to get it right. And fortunately, we have a strong economy, and we have the ability to approach this question carefully, and we will approach it carefully while we're very much keeping an eye on downside economic risks should they emerge. And you've been talking about this clear sense that it's just going to take longer to have the confidence that's needed for rate cuts. Is there something about what happened in the first couple of months of the year that you're seeing differently now with more time or hindsight? Do you still characterize it as expected bumpiness or something more lasting that is affecting your policy for the rest of the year? Așa da. We always want to avoid the tendency to dismiss the parts of inflation that we don't like and just make it go away. But we had a quarter where inflation was running higher, and yes, I could stand here and say it's stuff we shouldn't have taken signal from, but it is what it is. You have to, low inflation is low inflation, high inflation. So if you have a quarter where it's higher, we tried not to take signal from the first couple of months, but we got a third month and we said, okay, the signal we're taking is that, we think it's going to take longer to get confidence that inflation is moving sustainably on 2%. That's what we said. I think that was the right thing to do. I still think that's the right thing to do. Now we have today's inflation reading, which is very different, very much more positive.
we're going to have to see what the trend is, what's going to be the data going forward. We're looking for something that gives us confidence that inflation is moving sustainably down to 2%. And readings like today's, that's a step in the right direction, but one reading isn't. Doar o citire, păi vreau 50 de citiri de inflație în cădere ca să tai dobânda. Hi, Chair Powell. Thank you for taking our questions. I'm Jolene Kent with CBS News. What's your message to Americans who are seeing encouraging economic data but don't feel good about this economy? I don't think anyone knows, has a definitive answer why people are not as happy about the economy as they might be. And we don't tell people how they should think or feel about the economy. That's not our job. People experience what they experience. All I can tell you is what the data show, which is we've got an economy that's growing at a solid pace. We've got a very strong labor market with unemployment at 4%. It's been a long time since we've had a long stretch of time with unemployment at or below 4%, very long time. We had a period of high inflation. Inflation has come down really significantly, and we're doing everything we can to bring that inflationary episode fully to a halt and fully restore price stability. We're confident that we'll get there. And in the meantime, it's going to be painful for people, but the ultimate pain would be a period of long period of high inflation. It is people who, lower income people at the margins of the economy who have the worst experience, who experience the most pain from inflation. So, it's for those people, for all Americans, but particularly for those people that we're doing everything we can to bring inflation back down under control. As just a quick follow-up here, you've indicated one interest rate cut sometime this year, and I know you don't have a crystal ball up there, but a lot of people are watching and see, borrowing money remains very expensive. For everybody who's out there waiting on a rate cut, about when can consumers expect some relief? Yeah. Well, I don't have a precise date for you, but what we said is that we want to make sure that we're confident that inflation is actually moving back down to 2%. And when we are, then we can look at loosening policy. So having that kind of confidence that inflation will be at 2%, it just pays benefits to the whole economy, to all Americans for a long period of time. We had that period for a very long time. We very much want to get back to a place where people can not think about inflation. It's just not a concern in the everyday economic decisions that they make. We were there for a long time, and our goal is to get back to that place. And we've made good progress. And we're in the phase now of just sticking with it until we get it done. E acolo, dar n-are cuțitul. Claire Jones, Financial Times. Just drawing on the change in the statement on there being modest further progress on inflation. Halfway, through the year and after today's CPI release, what have you and other committee members found that has been particularly encouraging to you? And just in terms of the conservatism, how much of that is about... Encouraging has been that growth, the growth clearly that we had last year, particularly the second half of last year, and we continue to see still strong growth, or solid growth this year. That's been very encouraging. If you go back a year, there was a real concern about, very much slowing growth and a recession. Many forecasters had that. And that's not what happened. Instead, the U.S. is, anyway, and it's in sharp distinction with many other advanced economies around the world. So that's been encouraging. I would say that today's inflation report is encouraging, but it comes after, several your reports that were not so encouraging. Bank of Canada. You asked about, your second question was really about shelter inflation. So I think if you go back a couple of years, we know that there are renters, and then there are people who own their houses, and we have OER, which is owner's equivalent rent. And so when market-based rents go up sharply, as they did at the beginning of when the economy reopened, they really went up sharply. Those play into rollover rents much more slowly for existing tenants than they do for new tenants. And so we found now that there are big lags. So there's sort of a bulge of
high past increases in market rents that has to get worked off, and that may take, several years. Nonetheless, as long as market rents are going up at relatively low levels, and they still are, this is just going to happen. It's just going to happen more slowly than we thought. We also do sort of this thing where we impute rental value to owned homes, and that's many countries around the world do that. Some do it differently than us. It's something that the price experts have regularly looked at. It is not something that we're the only country that does. And it's not something we're looking at changing. Aplicastimul de la CNBC și cred că au intrat vreo 300-400 de persoane imediat aici. It's true. It's one of the very hardest things in inflation and in prices is how to think about, the services that someone is getting by living in a home that they could rent, but they're actually living in it. And some countries choose to just ignore that, but that's not how we do inflation here. We do it the way we do it, and we've been very transparent about it. And it's true that we're seeing delays in realizing what's happening economically, but we understand that. We understand that very well. Edward Lawrence with Fox Business. Thank you for taking the question, Chair Powell. So I want to go back to jobs and the consumer. The last jobs report showed that over the past year, 634,000 more people took multiple jobs. That's up 8.2%. And since January of 2021, we've seen prices rise 19%. So people are using their credit cards to pay for their lifestyle. What pressure points will signal to you that the slowing economy could maybe break companies in terms of hiring or break the consumer in terms of spending? So, we monitor all the things you mentioned and more. What we're seeing is basically spending was going up faster than disposable income during big parts of last year rather. And so what that you'd expect to see is people spending more on their credit cards. That has been happening. Credit card balances have been going up. Credit card defaults have been going up. They're not at high levels. We remember that after the pandemic, people were cooped up. They couldn't spend money. They couldn't go out to spend money. They could spend money from home, but households were in very, very strong, historically strong financial shape. They've now worked off a lot of that. So we're watching that carefully. And, what do we see? That's what we see. We see the same data that everybody else sees, but you've still got household sector that's in pretty good shape. But nonetheless, it's not in the kind of shape it was in a year or two ago. We're carefully watching that. So how close then are we to that point where the consumer can't continue to spend as they're spending, or companies can't hire like they're hiring? Consumer spending is still growing. It's not growing at the pace it was growing at a year or so ago, but it's still growing solidly. And by the way, other parts of the economy are picking up. Spending on equipment and intangibles has picked up quite a bit in the wake of all the construction that we saw of new tech plants. So overall, the economy is exhibiting solid growth, and something around 2%, which is a good pace of growth for the U.S. economy. But you're right though. We do see the same thing other people see, which is increasing financial pressures on more lower income people, and the best thing we can do is to foster a very strong jobs economy, which we think we have done. Ultimately, to get inflation under control, because those people experience inflation, very directly, very painfully, and once we get inflation under control, rates can come down, which will also improve things. Victoria. Hi, Victoria Guida with Politico. You've mentioned that an unexpected weakening in the labor market would bring rate cuts sooner, and I was just wondering, can you talk a little bit about what that would look like? Is it more of like a quicker pace of people losing jobs? Is it more the level of the unemployment rate if it were to start to go above 4.2 or something like that? How are you thinking about what you're looking for to see the job market unexpectedly weaken? When I say unexpectedly, the first thing is more than kind of is in our forecast or in common forecasts. So something more than that. But we'll be looking at everything. The labor market, has the ability, has the tendency sometimes to move to weaken quickly. So waiting for that to happen is not what we're doing. We're watching very carefully. We're looking at the balance of risks. I always point out the balance of risks. So
And also the fact that we look at all of the whole situation. So, a decision to begin to, loosen policy could have several reasons associated with it at a given time. But I would just, we monitor all the labor market data, and if we saw troubling weakening more than expected, then that would be something we'd consider responding to. But we look at the broader context of what's going on too. So something like negative payroll numbers would be. I'm not going to. I can think of things that many things would make it on that list, but I don't think I'll butter them here. Thank you, Chair Powell. Simon Rabinovich with The Economist. May I ask, you mentioned with the slightly higher PC readings earlier this year that it wasn't 1 or 2 months, but 3 months that tipped you to be a bit more cautious in the rate outlook. Should we take from that it looks like May will be quite good for PC as it was for CPI? Does that imply that kind of 2 more good months would reinstill the confidence that rate cuts could be coming sooner than you currently project? I don't actually have that kind of mechanical thing in my thinking. I get that, as many good ones as we had bad ones, but no, it's not like that. It's going to be the totality of the data. The labor market data, the growth data, in terms of inflation, you'd want to see real progress that builds your confidence that we are on a path down to 2%. And a răspuns a patra oară. I don't want to try to give you specific numbers or things because that points to dates, and I just don't think we're not at a point of being able to do that. Nu știi, stai să... Mă întreb pe mine, ajunge la 1 milion Bitcoin. Thank you for the insight. I'm Kosuke Takami with Nikkei. I would like to know about the impact of stronger dollar on U.S. economic growth and prices. Cine vorbește? And I have no doubt that the market should determine the exchange rate, but Japan and some emerging market are suffering from the strong dollar. So I want to know if it is having a positive impact De ce nu ne arată cine vorbește? In total. Thank you. So we don't. Actually, it's our finance ministry, the Treasury Department, that has a responsibility for thinking about and if it sees fit, doing things about the level of the dollar. So for us, it's just another financial variable. And you're right, the dollar has exhibited some strength over the course of the last year or so because the U.S. economy is very strong. We don't think of it as benefiting or hurting the U.S. We don't manage the level of the dollar. That's not our job. It's not. For our economy, what we're trying to foster is maximum employment and price stability, and we feel like we've made good progress on both of those goals over the course of the past year. Jennifer. Nu ne-a arătat. Thank you, Chair Powell. Jennifer Schonberger with Yahoo Finance. You said you would cut rates before inflation falls to 2%. You're forecasting inflation to end the year at 2.8% on core PCE, or at 2.8%, of course, on core PCE. Right now, you said the inflation forecast is conservative and that if you got 2.6 to 2.7 on PCE, that would be a good place to be. You also indicated the job market has mostly normalized. So why not cut rates this summer just once? You're well above neutral to try to preserve the soft landing rather than risking waiting too long in the quest for confidence for inflation. We're well aware of the two-sided risks here. Let me just say we understand that if we wait too long, that could come at the cost of economic activity, of employment, of the expansion. We understand that if we move too quickly, we could end up undoing a lot of the good that we've done and have to then start over, and it could be very disruptive. So we're extremely aware of both of those risks and just basically trying to manage them. And what we said is that we don't think it'll be appropriate to begin to loosen policy until we're more confident that inflation is moving down to 2% over time on a sustainable basis. That's kind of been our test. Or there's another test, which is an unexpected deterioration in labor market conditions. So I think that's the right way for us to think about it. That's our dual mandate there, and we have a strong economy. We've got growth. All forecasts are very commonly around 2%. That's a
That's a strong growth rate for our economy. The labor market continues to print jobs at a pretty high rate. Unemployment's still low, so we have the ability now to approach this question carefully, and that's what we're doing. And just to follow Chair Powell, do you need to be ahead of a weakening in the labor market? Otherwise, is it too late, given that the labor market is a lagging indicator, right, when you look at the monthly jobs data? Yeah, we completely understand that that's the risk, and that's not our plan. Is to wait for things to break and then try to fix them. We're trying to balance these two goals in a way that is consistent with our framework, and we think we're doing that. Hai să întoarcem la indian. Poate ni-l arată. Thank you, Chair Powell. Evan Reiser with Market News International. You have mentioned before the framework review process will start in the latter half of the year. At this point, do you have any specific time frame for the start of that? Who will lead it? Will it be you or a committee group of your peers? What will be the parameters? Do you anticipate the review will consider changes to communications going forward? So what we've been thinking is that we would announce and commence the review later or late in the year. In the meantime, as that time approaches, we will be devoting a lot of careful thought and planning to the contours of it. Within scope would certainly be communications generally. I'm not going to say that we'll look at this or that particular thing and all the other details. We don't want to get prematurely into a conversation until it's really time to have it. And so, I'm going to leave pretty much everything else to later in the year. Go to Nancy for the last question. Am pierdut ceva? Hi, Chair Powell, Nancy Marshall-Genzer with Marketplace. Just one more question on housing. Ai avut ultima întrebare și ai zis housing. With shelter prices high, or will you wait until they start to moderate a bit? I wouldn't. There isn't any one variable like housing prices moderating that would really decide against what we're doing. We've got an overall test, which is greater confidence that inflation is moving down to 2% on a sustainable basis. That's our overall test. Or alternatively, we see unexpected weakening in the labor market. So those are two different tests. I would say, we're not looking at any one price in any one sector and saying that's the one. We don't target housing prices, for example. And we don't target wages. We target aggregate prices and overall employment. So, but if housing prices remain sticky, could that slow down the pace of rate cuts? I think you look at we'll be looking at the aggregate numbers and asking ourselves what's going on here with inflation at the aggregate level. And of course, if any price that contributed to ongoing inflation would matter. Any price that contributed to ongoing disinflation would matter too. Discursul ca să pompeze Bitcoin înapoi la 70.000. A special role there. Thank you very much. Ok. Bun. Jerome Powell a venit, a vorbit, a răspuns la întrebarea despre inflație de 5 ori și a răspuns că inflația încă este, da, ați ghicit, încă este ridicată și previziunea lui e că va rămâne, să zicem așa, sticky, adică nu va scădea de repede cât s-a aștepta el. Și de asta a zis în previziunile economice că 5,1 pentru anul ăsta, nu 4,6 cum era, deoarece, da, inflația pică, dar nu cât vrea el să pice. Acum, a mai fost întrebat și de locurile de muncă, a zis că da, ar vrea să vadă cădere pe locurile de muncă, a întrebat, cred că Rachel sau cineva, unul dintre tipe care au fost, bravo lor, așa, a întrebat de chestia asta, când taie dobânda și a zis că trebuie să uite de la date de la lună la lună, ca de fiecare dată, a răspuns more data până în 2070, suntem aici, examinează ultimul Bitcoin și Jerome zice more data. Și a zis că vrea să vadă, desigur, piața muncii în suferință, unde 4%, a zis că e un șomaj mic din punctul lui de vedere, l-a întrebat cineva dacă urcă peste 4,2, reevaluează faptul că nu are multă tăieri de dobândă și a zis că cel mai probabil
da, dacă vede că șomajul urcă, că locurile de muncă nu se mai adaugă, care ele sunt făcute din pix pentru bidon în momentul de față ca să arate bine la alegeri, el doar nu știe unde e, dar na, locurile de muncă se adaugă, vin aia din străinătate, vin toți, ai văzut așa, și pun acolo osul. Și asta în mare parte, am mai zis despre locurile de muncă, am mai zis despre housing market, că încă este destul de ridicată, în mare parte nimic fenomenal. Hai că și asumă riscul dacă taie prea târziu, că asta l-a întrebat tipa asta ultima, ți-asumi, Jerome, riscul, nu e un risc acolo, știi riscul, dacă nu tai când trebuie la timp, ori mă tai prea târziu, e nasol, nu mai te duci spre soft landing. Și a zis că da, și asumă riscul, el crede că momentan trebuie să rămână dobânda de referință încă la 5,5 și tăieri masive nu vom vedea. El apreciază una, maxim două, cel puțin momentan. A mai zis că totuși în 2025 a mai băgat încă o tăiere, adică a zis că anul ăsta, bă, nu tăiem în mare parte. Cum o văd eu, zic, bă, nu tăiem anul ăsta, că sunt alegerile și nu vrem să dezechilibrăm piața prea mult. Dacă tăiem de prea multe ori, poate să gândesc ăștia la recesiune și nasol. Las că tăiem în 2025 când vine poate Trump la guvernare ca să ne norocim economic. Cel puțin așa o citesc eu, cel puțin momentan. Deci în mare parte n-a zis mare lucru, neutru poate un pic bearish, pentru că piața s-a așteptat la mai mult de la el. După acel șomaj la 4%, după inflația în cădere, piața s-a aștepta să zică mai de bine, ceea ce n-a zis. Chiar a zis, a fost neutru și un pic hochiș, că îl tot bombardau ăștia. Inflația. Nu, n-a ajuns unde trebuie. Inflația n-a ajuns unde trebuie și rămâne sticky, deci încă nu e acolo. Cel puțin asta e ca un overview la ce s-a întâmplat. A avut 5 întrebări despre inflație, toate răspunse în același fel, plictiseală. A pus și o întrebare unde ăsta, nu știu, japonez, indian sau ce era, habar n-am, nu l-au arătat. De singurul om care nu era american de acolo și m-a zis, bă, a zis pe ăsta nu-l arătăm, nu știu ce zici mă tu acolo, că nu ne interesează. Deci asta. Acum, interpretarea pieței, imediat ne uităm să vedem aici ce s-a întâmplat pe piață. 2 secunde. Bitcoin cât de cât stabil. A căzut un pic și ne așteptam să cadă când vorbește Jerome Powell, dacă mai țineți minte, și puteți să reluați live-ul că am urcat prea repede după această citire pe inflație și acum probabil corecția era pe vine. Acum, hai să ne uităm să vedem aici. S&P-ul se ține foarte bine momentan față de Bitcoin, care n-a avut o reacție atât de bună. Nu știu dacă am mai pierdut eu ceva, nu cred. Uite, acum vedem că Bitcoin pică. Pica și pe BTC, îl vedem aici, 68.005 în momentul de față. Bun, care era targetul? Targetul era înapoi în regiunea asta 67.4, cam pe acolo, pe undeva în range-ul ăsta. Cu toate că la început ne așteptam poate la un fake pump în regiunea asta superioară, puteți relua live-ul, adică ne așteptam prima dată măcar la un fake pump în regiunea asta 70.000. Am zis că nu-l menține și cel mai probabil vom vedea asta imediat după. Acum, interpretarea pieței, asta a fost nemulțumirea, faptul că piața s-a așteptat la mai mult de la Jerome, adică poate ceva tăieri mai multe, ceea ce Jerome nu i-a dat. E un pic neutru, bearish, să zicem din perspectiva asta, că Jerome n-a dat ce a vrut piața, că toți erau șocați. Cum? Păi nu tai, inflația totuși, în picaj, nu vrei să tai de mai multe ori și tot așa. Cam asta, altceva nu cred că am ratat din ce a zis. Mă înceți voi dacă am ratat ceva. Ceea ce ChatGPT a vorbit, zice aici Ionuț. Rachel, de calitate ca de fiecare dată, toate persoanele de sex feminin au fost de calitate ca de fiecare dată aici. 68.7, Bitcoin luptă în regiunea asta. Regiunea asta e foarte importantă de aici pentru BTC. 68.5, atât din când ne ține 68.5 e acolo o șansă de luptă. Dar normal pentru Bitcoin, ca să putem deveni măcar bullish, trebuie să tăia week-urile astea de aici, în regiunea de 69.6. Asta n-a putut să treacă de mai multe ori, când a urcat peste regiunea asta, putem să observăm imediat dump aici. Pare că nu e pregătit momentan. Vedem și SPX-ul. Hai să vedem pe DXY prima dată. DXY-ul, așteptarea era că probabil va urca, nu? După când vorbește Jerome, a urcat când vorbește Jerome aici și vă ziceam de ce, dacă reluați la început analiza, pentru că era aproape de zona de suport, asta era problema, ok? Era aproape de zona, foarte aproape de zona de suport de aici, nu asta de jos, ci asta de aici la 104. Era foarte aproape, deja a picat în zona asta de inflație, vezi, de fiecare dată nu prea am avut inflația cu FOMC în aceea zi, deja a picat aici destul de mult și acum e pe bounce, se
se recapete ce a dat înapoi din regiunea asta. Interpretarea e un pic neutră hawkish, bearish, cum vrei să o zici, deoarece piața avea mai mari așteptări. Acum vedem, el încearcă, Jerome, să ține lucrurile sub control, dar vedem ce se întâmplă cu inflația și cu, cum a zis și el, more data, nu? Următoarele 2-3 luni, să vedem ce se întâmplă cu șomajul, cu inflația, că e foarte, foarte important să vedem cu locurile de muncă adăugate și toate cele. Dacă urcăm la 4,2 sau la 4,3 la șomaj și locurile de muncă neadăugate, înseamnă că va tăia imediat, că nu are ce să facă altceva, deoarece o să-și dea seama că e prea târziu în tăiere. Și atunci, da, probabil va fi un impact mai negativ, deoarece dacă ar fi anticipat să zicem așa, o urcare pe șomaj și ceva probleme și ar fi tăiat înainte, piețele n-ar mai fi avut o reacție bearish, dar dacă el nu anticipează și vezi că șomajul urcă foarte, foarte rapid și îți taie din această necesitate, păi atunci e bearish, ok? Deci dacă ar fi tăiat, nu știu, acum sau taie luna viitoare sau când mai e următoarea FOMC, fără să ai un impact mare, adică anticipare, înainte să se întâmple, știi? Că zicea, da, noi încercăm să anticipăm. În istorie, foarte puține cazuri s-a întâmplat să ai tăieri anticipate. Adică tăierile momentan au venit numai când s-a întâmplat ceva negativ. Adică așteptai ceva să crape până când va iei tăierea. Și când, desigur, piața vedea că tu n-ai anticipat, reg baby Angeli. Ok? Deci dacă ar fi o tăiere anticipată, de exemplu dacă ar fi tăiat acum sau tăia luna viitoare sau cum e următoarea FOMC, ia să mă uit aici să vedem. FOMC calendar. Ia să mă uit un pic aici să vedem. Bun, imediat. Martie, bun, martie, următoarea unde ar fi? Să-mi zică cineva dacă știe următoarea zonă de FOMC, că nu o văd aici. Iulie, din câte văd, ar trebui să fie iulie 30-31 iulie. Deci o să vedem destul de multe date până atunci și apoi septembrie. Deci dacă ar tăia în iulie, de exemplu, fără a avea, să zicem, a anticipa ce se va întâmpla, piețele nu vor reacționa negativ. Dar dacă vine septembrie și vede de-abia în septembrie că pică toate și taie în septembrie, păi dai seama că Ray Baby Angeli cu alegerile imediat după nasol, ok? Vedem că asta e și frica, să zicem așa, pieței în momentul de față, că nu va anticipa corect, cum n-a anticipat nici în trecut inflația care a fost sticky, ok? Și de obicei nu se anticipează astea, că asta e problema. 31 iulie, da, am găsit aici, 30-31 iulie, deci pe 31 iulie acolo vedem ce se întâmplă, încă se joacă, depinde foarte mult de datele astea care vin puternic acum până atunci. Adică datele pe iunie, nu? O să vedem datele pe iunie, nu știu, cred că vedem, da, vedem multe date până atunci, plus vedem earnings-urile pe companii, tot așa la final de lună, deci va fi interesant iulie de foc, plus avem Biden la final acum de Biden cu Trump pe 27, cred poate facem live pe zona aia. Bun, închid prăvălia și revin în toamnă. Nu e o idee bună, adică nu e o idee bună, că mulți aveți chestia asta, bă, nu merg bine lucrurile, nu mai mă uit la portofoliu sau nu mi se pare ceva sănătos. Întotdeauna trebuie să știi să te uiți la portofoliu ok, să fii ok, balansat și toate chestiile astea și nu mai ai probleme de genul închid prăvălia și mă întorc în toamnă. Ce să astea sunt de copii, adică nu trebuie să închizi prăvălia, să pleci, să te întorci în toamnă. Trebuie constant, să zicem așa, să pui acolo cărămidă cu cărămidă în fiecare zi pe partea de investiții ca să poți să ajungi undeva. Nu închizi prăvălia și pe urmă te întorci în toamnă, ce știi, poate prețul mai sus de atât. Cade BTC-ul, zice cineva aici, urcă DXY-ul. Ia să vedem. Dar nu e să zici că e șocant că pică, era așteptat acest dump, deoarece am avut deja urcarea. Vezi, asta e, piața s-a așteptat la pump când vorbește Jerome, nu? Ultimele 4 dăți, v-am zis că de data asta e posibil să fie diferit, pentru că deja am avut pump-ul înainte și e posibil să avem dump în momentul când vorbește Jerome. 68.427 aici, am putea avea targetul ăsta înapoi în regiunea asta de jos pentru Bitcoin. Da, încă nu arată fitness. Problemele reale pentru Bitcoin vin sub regiunea asta, 66.4, deoarece pe urmă nu mai e nimic. Până aici, până în zona de jos nu mai e nimic, adică toate astea de aici nu prea cred că mai țin, adică poate mai un 64.5, un 62, da, mare parte probabil regiunea asta de jos de aici. Și ar fi durerea maximă, nu? Dacă stai să te gândești, durerea maximă ar fi ca Bitcoin să revină aici, asta ar fi durerea, cred că maximă în momentul de față pentru piață. Trebuie să ne gândim care ar fi și durerea pentru piață și pentru noi, personal, sau pentru cei care, să zicem, au prea multă expunere, nu mai au lichiditate. Păi durerea ar fi asta, ok, în momentul de față. Ca Bitcoin poate să întoarcă aici în
în regiunea asta și multe altcoinuri să-ți facă dublu subsol sau să-ți facă nou minim. Ăla ar fi, de exemplu, e-gold. Dacă ne uităm la e-gold, da? Durarea maximă pe e-gold în momentul de față ar fi să-ți pice sub low-ul ăsta de aici și v-am mai explicat că s-a mai întâmplat, adică nu e nimic nou. Zice, mamă, unde suntem în ciclu, că dacă face un nou minim s-a terminat, că toate cele. Hai să ne uităm un pic aici la e-gold, dacă vreți, așa. Zicem, dacă face nou minim sub regiunea asta de aici, ok? Sub regiunea de 22, asta ar fi max pain. Îți dai seama cum ar mirosi. Cum ar mirosi să vezi asta, a? Cum? Ar mirosi bine sau? Ai mirosit bine sau nu? Dar s-a mai întâmplat. Pentru mine n-ar fi un șoc să se întâmple asta, chiar posibil să fie o oportunitate de un posibil bottom aici creat în felul ăsta pentru e-gold și pentru altele. Și a mai fost acest caz în Cardano, dar și altele din ciclul precedent și putem să ne uităm aici. Adică nu e nimic ce nu s-a mai întâmplat. Hai să vedem ADA USD. Dar și aici aceeași durere maximă a fost. Dacă eram în piață în zona asta și chiar a fost durere maximă aici în regiunea asta, după ce spusese un bottom în 2 cenți, ți-a făcut ralioasa și s-a entuziasmat piața în range-ul ăsta și pe urmă dacă observi aici, ți-a făcut un nou minim sub regiunea asta. După ce îți dai seama, te entuziasma, s-a dat înapoi, similar cum face Gold în momentul de față, ați încercat un minim aici cu un bounce și apoi desigur a venit un Black Swan. Fără Black Swan ăsta posibil să nu se fi întâmplat. Depinde, poate și acum vine ceva de genul ăsta, un Black Swan și apoi s-a întâmplat asta, ok? După ce mare parte din piață au dat aici ortopopii, crede-mă. Aici în regiunea asta, după ce au ținut atâta din 2018 aici, 2019, 2 ani și ceva și nu s-a întâmplat nimic, aici au dat ortopopii în regiunea asta, deoarece ți-a făcut un nou minim. S-a dus, a fost aici undeva 2.8 și aici a fost 1.7. Dacă ne uităm pentru Cardano a fost un nou minim de 37%. Știu că nu pare mult. Dacă te uiți aici 37% sub minimul ăsta, 36% sub regiunea asta, ok? Deci nu, ar putea, asta ar fi un max, pe nu zic neapărat că se întâmplă, dar dacă l-aș vedea n-aș fi atât de panicat, ok? Dacă l-aș vedea. Acum, ce ar trebui să se întâmple normal, pe grafice de genul ăsta ar trebui să-ți facă un minim în urcare. Chiar să zicem 28 încă o dată în regiunea asta, să nu-ți mai testezi, să zicem așa, neapărat regiunea de 22, poate un 25, 28, regiunea asta de aici, pe urmă să-ți încerce din nou un minim în urcare. Și asta ar fi foarte bullish. Asta ar fi foarte bullish, nu înțelegeți. Asta ar fi bullish, ok? Deci dacă ai vedea asta, și asta am vrea să vedem. Avem în sfârșit prima reacție, de exemplu, pentru e-gold. Asta sunt multe altcoinuri, nu neapărat e-gold. Avem prima reacție aici pentru e-gold, ok? Din range-ul ăsta, unde ai un minim, să zicem, creat în 20 și cât aici, 22, 23. Apoi, dacă revine aici 25, 24, 27, irelevant să nu pice sub regiunea asta și să face un nou minim aici cu o urcare. Bă, e bine. E bine. Asta îți dă speranță. Chiar dacă mai durează 36 luni, îți dă speranță că la un moment dat probabil o să facă ceva de genul ăsta. Acum, dacă vine aici și face un nou minim sub range-ul ăsta, o să fie o sperietură foarte, foarte mare pentru toată piața, îți dai seama, dar dacă face ceva de genul ăsta după, din nou foarte, foarte mare oportunitate din punctul meu de vedere aici pentru e-gold să facă ceva de genul ăsta după, dar aici îți dai seama câți vor da ortopopii. Deci dacă faci e-gold asta, luați-vă adio. Luați-vă adio, o să fie o atmosferă pe care probabil n-ați văzut nici măcar în bear market. Deci dacă se întâmplă asta, din punctul meu de vedere, cum o văd eu acum, dacă se întâmplă asta, mulți vor capitula aici, ok? Deci mulți pocădere de genul ăsta, când Bitcoin se întoarce în 55, 57, 58 în regiunea respectivă și Gold face un nou minim de aici. În regiunea asta, mulți vor capitula, papar, la revedere. Zice că nu e așa, ziceți voi pe chat. Deci dacă ați vedea asta, cum v-ați simți, a? Cum v-ați simți aici? Ia, spuneți voi cum v-ați simți dacă ați vedea asta. Adică e Gold să meargă sub regiunea asta de aici. Păi îți dai seama că ar fi, a? Cum ar mirosi? Cum ar mirosi? Energia arată binișor, da, printre cele performante din portofoliul meu. Bun, Tesla primește Elon acțiunile. Nu știu sigur, ne uităm. Bun. Ați mai fricat și butonul de like dacă vă place. Deci dacă vă place, apăsați și butonul de like. Imediat mai facem și mai multe analize. Suntem live de 2 ori și mai stăm vreo 40-50 de minute de aici. Fall Jones zice buy more aici. Cum v-ați simți? Nu e așa că ați cam capitulat, zic? Ați capitulat sau nu? Asta e întrebarea. Oportunitate, vomităm din nou. Ar fi vomitătură mare, îți dai seama. Deja oricum e vomitătură acum. Țineți cont că e vomitătură acum, când Bitcoin e la 70.000 sau 69.000 de dolari, Ethereum la 4.000, e Gold-ul și el peste minimul ăla, totuși n-a performat. Acum oricum e vomitătură deja la orice dip. Imaginați un dip mai mare, îți dai seama că din vomitătură intri în comă, adică direct.
Ai targeturi de cumpărat, n-am mai cumpărat de gold, aș vrea aici, dacă văd asta din nou, dacă văd în range-ul ăsta de aici, da, aș mai cumpăra, da. Și cu vreau să văd și Twitter-ul și toate astea, că devin foarte, foarte negativ și atunci da, aș mai cumpăra. Până atunci nu, cel mai greu lucru este să nu faci nimic. Bun, eu nu aș capitula, aș cumpăra, căpia, nu capitula ce cineva, pachet de pachet aș mai lua Bitcoin, deci cineva ar mai lua Bitcoin, puțin, acum 2 ani aș fi capitulat, acum nu mai e cazul ce Emil Popa. Da, aici că asta ar fi oportunitate, acum ar arăta pe Polkadot, vă zic pe asta nu neapărat de sperietură, că nu există sperietură, pentru noi aici nu cred că ar mai exista în momentul de față sperietură, mai ales pentru cei vechi, ok? Poate pentru cei noi, că am mai văzut, uite, am fost lichidat, $15.000, $20.000, n-am mai văzut căderea asta niciodată în viață. Adică astea sunt persoanele noi, știi, care încerc să experimenteze un pic, poate cele intrate în 2023 în piață, nu au experimentat așa ceva până acum, adică căderi de genul ăsta, dar ele sunt normale, mai ales pentru cripto, nu e nimic wow. Dacă te uiți aici la Polkadot, același lucru, poate chiar mai bine decât e-gold ca și structură. E simplu fapt că e-gold mai are până în regiunea de jos, aici Polkadot pare că îți face o bază bună. Din nou pare și ăsta batem, dar dacă vine aici, din nou, posibil să fie o oportunitate destul de mare și aici ar mirosi din nou nasol. Îți dai seama, ții Polkadot de aici, imaginează-ți doar așa, ok? Imaginează-ți cum e mentalitatea, ții Polkadot de pe aici, prin regiunile astea superioare, ai mai acumulat aici, ok? Îți face în sfârșit o urcare în regiunea de 10 și te entuziasmezi. Apoi nu mai faci nimic din martie, aprilie, mai, iunie, 3 luni de zile mort. 3 luni de zile mort și zici, mamă, cât mai durează până când Polkadot face asta și pe urmă îți face asta. Păi îți dai seama că te nenorocise din punct de vedere psihologic și aici nu o să-ți mai ardă, o să vinzi, o să zici gata, am să terminat cu Polkadot, nu o să-ți mai ardă, nu o să mai vrei să mai acumulezi, nu nimic și pe urmă după 6 luni de zile posibil să ajungă înapoi în regiunea asta de sus care era targetul tău inițial, ok? Deci dar încă arată bine, uite, Polkadot încă arată bine, arată un pic mai bine decât ce am văzut pe e-gold, asta clar, pare că există ceva demand un pic mai mare momentan. Vreau să văd și volumul aici, volumele nu sunt prea bune momentan. Cardano, tot la fel, Cardano ar putea fi ceva de pus pe radar acolo. Cardano la fel, același lucru, bam. Cardano, sub regiunea asta de aici, de 47 până în 23, da, știu, hate pe Cardano, asta nu face nimic, da, cred că din nou ar putea și ceva oportunitate aici la un moment dat. Diferența e să intri în ceva ca Polkadot și să intri în ceva ca Evo. Diferențele sunt că aici ai risk management, ai o structură, ok? De-aia pentru începători poate chiar ar fi mai, nu știu, nu neapărat indicat, dar măcar ai o structură aici, zici, bă, structură, potențial bottom, ceva aici, arată cât de bine. Dar uite la Evo. Evo. Asta e, aici ai riscul mai mare, deoarece n-ai niciun fel de structură. Ai structura down only. Adică ai structura în jos și în jos și în jos. Nu știu unde. Că ți-a picat regiunea asta de aici încoată, 7-6. Ți-a picat regiunea asta de aici de 1. N-ai, e cuțit în cădere. Asta poate să meargă până când în sfârșit vin ceva buyer. Ai un pic aici, dar nu suficient. Adică n-ai niciun potențial de bottom aici până când urcă peste 1. Mai repede aș lua aici, peste nivelul ăsta, să-mi confirme 1.07 ca suport aici, decât să iau aici, deoarece nu știu unde se duce. Se duce aici în regiunea asta sau poate un DCA în 5 zone sau, dar e mai complicat ca și structură. Adică Polkadotul e mai simpluț ca structură. Bă, știi că n-ai atât de mult downside cât ai avea la Evo sau la altele, la DIM sau, uite structura, e un pic mai diferită. DIM, același lucru dacă ne uităm aici. Dacă ne uităm la DIM, un pic mai stabil, asta zic, uite la DIM. Ai văzut la DIM aici. Același lucru, ai o inegalitate foarte, foarte mare până aici, regiunea asta de 19. Unde se oprește? Nu știu unde se oprește. Ok? N-ai structură. Nu există structură aici. Când nu este structură, pump-ul ăsta poate să fie la fel și dump-ul ăsta până în regiunea asta de aici, destul de rapid. Atom același lucru ca Polkadot, aceea structură. Arată parcă Polkadot mai bine momentan, ca și structură. Deci ca și structură arată mai bine decât Cosmos, dacă ne uităm aici rapid. Dar nici Cosmos nu e departe, nu știu de ce Joystream aici. Nu e departe nici ăsta, adică tot structura asta în regiunea asta de jos, dar pare că poate ar mai avea mai mult downside decât Polkadot, că ăsta s-a ținut mai bine decât Polkadot. Un pic mai slăbuț, intră în gama e-gold mai repede decât Polkadot. Ca și structură. La fel, fil are același lucru. Uite, dacă te uiți la fil aici, ai aceeași structură. Astea sunt mai așezate un pic, au aceeași structură cât de bottom aici pentru Filecoin. În regiunea asta și există și ceva buyer aici, uite, bam, aici pentru Filecoin.
Are aceeași structură, adică sunt un pic mai așezate ca structură. Celelalte mai neașezate ca structură. Ethereum așezat ca structură, asta clar. Orice de pe Ethereum. Hai să vorbim și despre Ethereum un pic, că n-a putut să spargă zona aia de 4.000, să chinuie un pic aici pentru Ether, un pic de chinuială. Pentru mine, personal, orice dip înapoi în regiunile astea de jos, 3100, 3000, 2900, buy. Adică nu renunț la Ether. Cred că chiar dacă ăsta se întoarce în regiunea asta de aici, la un moment dat va izbăvi și asta înseamnă pentru mine încă mai multă acumulare de monedă, ok, dacă se întoarce în range-ul ăsta. Acum știm foarte bine care era regiunea, 3500, închidere de weekly sub 3500 n-arată ce trebuie, azi dacă găsesc Coinbase-ul ăsta. Bun. Deci asta era zona. 3500 ți-a dus chiar 3387 și momentan pare că dă în jos de aici și în picaj odată cu Bitcoin, desigur. Bitcoin strigă de fiecare dată petrecerea. Uite, aici a avut un wix în 3600 și n-a putut să rea regiunea asta care acum e rezistență. A fost suport aici, aici ți-a picat și bam, rezistență. În range-ul ăsta. Bun, dacă pică sub 3500 și îți închide aici daily, weekly, adică dacă ți mai închide o candelă sub regiunea asta, vor targetul înapoi, ca la Bitcoin, în regiunea asta de jos. Din nou oportunitate cel mai probabil și pentru Ether aici și mai am lichiditate, mai am undeva la 20 ceva la asta, nu mai țin minte exact lichiditate. Pentru momentele astea, în caz că mergem mai jos. Acum, problema ar veni dacă pică sub 2800, adică n-aș vrea să-l văd sub 2800, doar ce atunci îți confirmă, să zicem, un top cât de cât și apoi o corecție până în 2400, poate 2200, doar ce ai maxim în scădere aici, minim, și apoi ți-ar confirma un minim în scădere și un trend descendent pe început. N-aș vrea să văd asta pentru Ether, aș putea să văd înapoi în 2800 cu un week în regiunea asta de aici sau 2700 sau zonele astea de aici, ar putea fi, dar rămân la acumulare. Monthly încă ok dacă ne uităm, totuși 3700-3800 ar putea fi o încercare. Încă graficul de weekly arată bullish, dacă ne uităm pe weekly aici. Data asta 9.21 EMA vine în 3190 aici. Vedem și pe BTC, ne uităm un pic. Pe BTC, hai Coinbase-ul, why not, 68.100, ne îndreptăm spre target, este. Bitcoin, dacă te uiți la Bitcoin, vezi, ai 21 EMA aici, ai avut un week, nu m-ar șoca un week înapoi în 60.000, adică nu m-ar șoca deloc pentru Bitcoin un week înapoi în regiunea asta de aici de 60.000 și bam, și de-abia apoi, adică reluarea trendului. Încă bullish la macro pentru Bitcoin. Aici problema ar începe, sub zonele astea, 56, 57, nu mai zic de 48 și atunci reevaluăm povestea. Până atunci nu avem ce reevalua la poveste, încă ok, încă și-a timp aici. Bitcoin-ul arată că ar vrea un pic de distribuție aici într-un top posibil local, dar prea devreme să tragem concluzia asta, să pice sub range-ul ăla de care vorbeam și apoi putem discuta range-ul fiind ăsta de aici, 66.5, 66.4, regiunea asta, și atunci putem vorbi și de alte scenarii. Da, BTC sub 68 is going down, baby, is going down. Care era targetul? Targetul era aici, de volatilitate. În regiunea asta, undeva 67.1, probabil atinsă cel mai probabil aici pentru BTC. Singurul lucru care nu s-a întâmplat din analiză, fake pump-ul pe care îl așteptam în regiunea asta înainte să vorbească Jerome, dar după pare că s-a întâmplat textbook momentan spre zona asta. Adică, să fim sinceri, am zis prima dată că probabil testăm un 70.000 aici, nu s-a întâmplat și apoi facem rect un range-ul ăsta. Puteți relua live-ul, știți foarte bine că nu mă dau la înlături dacă greșești ceva pe analiză, nu e niciun fel de problemă. Aici nu e vorba de a avea dreptate sau nu, aici e vorba de poziționare și a lua cât mai mult de la piață. Bun. On the efforts. Hai să ne uităm un pic pe piață. Dacă e să analizăm piața astăzi, arăta destul de bine până când a venit Jerome. Injective-ul am luat poziția în zona de 21. Mai vând ceva, rămâne de văzut. Am destul de mult acum, s-a întors în portofoliu de bază, având în vedere că am reluat poziția în 21 pe Injective, vândut în 38 momentan. Poate mai vând ceva, având în vedere că sunt deja pe profit destul de bine pe Injective. Aici, momentan, îi dau o speranță și ne putem vedea și pe Injective
efectiv că sunt câteva chestii la care trebuie să vă uitați pentru algoritmi. Deci ca să devenim bullish pentru algoritmi sunt câteva chestii la care ar trebui să ne uităm și să le vedem făcute. Momentan nu, trendul pe algoritmi încă este bearish pe majoritatea și pe astea noi, până când se întâmplă ceva imediat vă arăt ce. Bun, Floki aici, pare că Gigel plânge puțin astăzi, minus 7,3 pe daily, injectiv bine, LPT-ul se ține extraordinar, 24,3 liver peer aici, contracandidat pe streaming pentru Theta Fetch. Mărgiu mâine pe FCA, deci mărgiu mâine pentru Fetch, 1,67. Ați văzut Apple-ul, ne vorbim și despre că mergem la acțiuni, să-mi amintiți de Apple, vă rog, deoarece au făcut parteneria cu ChatGPT-ul, cu OpenAI-ul, desigur și o să implementeze în toate device-urile lor Apple, ChatGPT-ul sau ceva care să lucreze cu ChatGPT-ul, nu știu cum îl numesc ei, Apple Intelligence, bla bla. Nu mai țin minte. Dar asta a făcut ca Apple să Moon Baby. De ce? Păi multe companii acum, nu știu, Grammarly, toate astea care nu mai au nicio relevanță acum, Duolingo, toate moarte. Ies banii din ele mai rapid decât din altcoin-uri, deoarece nu mai au nicio relevanță. Zero, se duc la zero alea, deoarece OpenAI cu Apple iau toată viața momentan. Aia e. Bun, FCA e 1,67, mâine mărgiu. Mâine este mărgiu. Mărgiul Asia amânat pe 15 iulie. Cine a zis? 15 s-au amânat? E pe 15 s-a amânat? Da? Când, mă? Când au zis asta? When? De ce l-au amânat? Am aici un super chat pe Igol, ne uităm imediat. Au amânat ăștia, mă? Ia să ne uităm aici. ASI. Imediat. Bun. Join us to discuss the announcement. Nu știu, nu văd aici. Pare că trebuia să fie. Cât au anunțat? Ieri au anunțat. S-au amânat mărci. Bun, ok, deci s-a amânat pe 15 iulie. N-am văzut. Văzusem că doar și-au anunțat logo-ul. Asta văzusem. Și n-am fost atent că a amânat mărci. Deci nu mai vine mâine. Bun, ASI. Am amânat pe 15 iulie. Why? ASI mergi aici. Da, că toate sunt în urmă cu știrile, dar na, pe asta chiar n-am văzut-o. Nu, sunt la zi cu știrile de obicei, dar pe asta chiar n-am văzut-o. Da, pare că așa e. Îmi pare că pe 15 iulie, ok. Deci pe 15, dump BTC, deci pe 15 vine. Până atunci 67.5 atinge aproape targetul aici BTC-ul. Probabil bounce din regiunea asta pentru Bitcoin, dar tot înapoi. Tot. A vomitat tot. Tot vomitătura, a dat vomitătură. Altcoin-urile se țin sau nu? Nu numai la dominanță trebuie să ne uităm ca să vedem. Dominanța pe picaj, pare că se țin un pic mai bine momentan. Un pic mai bine. Pare ok, 67.3, 67.4, aproape de a atinge target. Aproape de target, ne întoarcem imediat pe bublese, pe bubbles ne întoarcem. Am zis mai devreme, trebuie să la reluare ce a zis Jerome, nu mare lucru. Piața s-a așteptat la mai mult de la el, asta clar, asta destul de clar. ASI cancelled, s-a cancelat ASI, să face mai târziu. Bun. Să facem mai târziu mărgiu pentru ASI. Bun, ASI peste o lună, da, deci peste o lună, nu știu ce l-au amânat, poate dau și ăștia de la Revolut între timp un mesaj dacă fac și ei mărgiu sau nu, ar fi interesant. Deci avem dump, dump în mare parte pentru că piața s-a așteptat la prea mult de la Jerome și n-a venit ce s-a așteptat piața să vină și acum dăm tot înapoi aici, uite, atingem targetul, aproape de target aici. Daniel, vine ceva mare, azi am deschis exportul și portofelul meu era la 2.28 milioane. Bun, 2.28 milioane, păi ești bine dacă ai 2.28 milioane de dolari sau foarte bine. Arată că am urât BTC, da, momentan, dar vedem că probabil zona asta va fi apărată de aici pentru Bitcoin. Quant, ai, știi ceva? N-am Quant, vremea lui probabil când vom vedea partea de calculatoare cuantice. Chiar mulțumesc lui Jerome, mi-a făcut bani de vacanță. Eu am zis lui Ace că dacă mă supără fac dump-ul, nu m-a crezut. M-a supărat pe Twitter. Și mai probabil au anunțat pentru că aștepta condiții mai bune de piață.
Da, am înțeles. Toată lumea așteaptă condiții bune de piață. S-a listat, apropo, ZK Sync sau nu. Au anunțat airdrop. Vezi când vine ZK Sync, am mai văzut data trecută nu știu cine. Toate astea care vin, bă, pare că piața îi pedepsește rău de tot pe ăștia când vor să facă ceva. Airdrop-ul, vai mama lui, deoarece mulți care au farmat de vreo, au pus acolo osul de pe vreo 4 luni, 2 ani, un an, 2 ani și au făcut mare chestii pentru ZK Sync. Direct, baby, vreau să nu aveți și o așteptare la ZK Sync. Am zis 0 așteptări deoarece mulți ziceau ZK Sync, da, după cum s-au listat ultimele, papa la revedere, ok? Papa la revedere, ăsta a fost cred că ultimul să zicem pentru Ethereum. Rău. iOS, ce părere ai, s-a ținut bine? Ne uităm poate pe el. Și la mine la fel cu Xportal a ținut o oră, fericire. A fost bug în Xportal, cineva bug ți-a arătat 2,28 de milioane. Mamă, ce dump vine. Momentan încă nu suntem acolo. Mâine vom vedea mutarea reală. Aveți răbdare. Mutarea reală mâine și poi mâine. Aia va fi mutarea reală pentru restul verii. Mâine și până așteptăm un pic. Momentan clar e la zona de bounce aici BTC-ul. Nvidia, nu știu dacă te-ai uitat pe chart, dar am văzut un spike la 195 după split. Da, probabil la split crește încă. Am mai zis asta, uitați-vă ce s-a întâmplat cu Tesla. Cum ți se pare că ține TIA? Ne uităm imediat, doar ce sunt chestii la care trebuie să ne uităm pe altfel. Deci fetch aici pare că ține câte cât 1.65 aici, oare că algoritmul sunt un pic mai bine, uite și injective pe plus n-a dat înapoi prea mult aici. Dotul pe ultima oră cred că e măcel, nu atât de mare, uite, algoritmul stau mai bine, adică nu vor să dea înapoi atât cu Bitcoin, cel puțin nu momentan. Noto aici urcă, îl vedem la 0.17, Ondo, facem super chat-urile imediat, nu uităm de ele, Ondo 1.3, da, Ondo se ține excelent, Ondo se ține, nu vrea deloc, l-a împărat, dar nu vrea Ondo aici. Mai jos, render înapoi la 888 la casino. Tona aici se ține încă bine. Altele pare că mai bine. Interesant să fie ceva acolo momentan prea devreme. Da, pare că nu să țin bine aici. Pare că e un pic exagerat, dar am postat pe Bitcoin momentan, ce puțin să zic altcoin-urile. Uniswap, un 9.82 sub 10 ar fi o zonă relevantă. Celestia 8.50 aici pentru Celestia. Vedem dacă vine în zona 2. 5-6 dolari în regiunea respectivă, încă sunt șanse. Că vorbeam de altcoin-uri. Care chestia aia? Închidem aici ședința FOMC și toate astea. Ok, bun. Hai să mergem un pic pe TIA. Ce vrem să vedem de la aceste altcoin-uri? Ca să ai speranță de ceva bullish de la ele, ok, e destul de simplu. Ai ajuns în zona 1, ok, nu e niciun fel de problemă, am luat ceva, am luat pachet, am mai luat un pachet mai jos dacă e nevoie, momentan stăm cu minți. Bun, ce vrei să vezi? Deci pe TIA vrei să vezi urcare înapoi peste 9 și 21 EMA, ok? Bun, e simplu, altcoin-urile sunt simple, ok? Vă uitați la ele așa, 9, 21 EMA, a rulat până aici. Aici, puf. Trendul e prietenul tău. Trendul în jos momentan pentru TIA. Să vedeți destul de clar aici pentru TIA. Ca să-ți rea trendul, vrei să urci înapoi peste 9 și 21 EMA. De cele mai multe ori, poți să te uiți din trecut, se întâmplă asta. Vine în zona 2, 9-21 EMA coboară spre regiunea asta de aici de 8, apoi îți face bounce, îți reia și de-abia apoi îți face high-urile de aici, ok? De obicei așa se întâmplă. Eu vă zic de obicei ce se întâmplă pentru trenduri, ok? De obicei îți testează zona 2, 9-21 îți coboară spre regiunea asta de 8-7, range-ul ăsta de aici, bounce, îți reia range-ul ăsta și de-abia apoi bullish, ok? Deci ca să fii bullish trebuie să vezi 9-21 că ține. De exemplu, un caz bun ar fi, cred, asta INJ, că ziceam pe el. Pachete, luăm pachete. Bun, INJ-ul, asta e vrea să vezi de la TIA, ceva de genul ăsta, vezi? De aici, bam, ți-a picat 9-21, uite, și asta un caz concret la fel. Uite cât de bine aici. Bam, ți-a urcat aici în ianuarie 2023 peste 9.21. Bam, suport aici, bam, suport aici, suport, bam, suport. Of! A picat sub. Ok, a picat sub aici, nu prea bine. Ce vrei să vezi acum? Că îți urcă peste un 31-32, asta vrea să vezi, să-ți reia, să facă cross 9.21 aici deja e, să vezi asta și să vezi reluarea trendului. Asta vrea să vezi pe TIA, ce vezi în momentul de față pe INJ, dar aici nu e decis încă. Asta ca să fie clar, asta e un outlier față de celelalte. Dacă ne uităm și la fetch, aici același lucru nu arată bine dacă te uiți. Uite pe weekly. La fetch, același lucru. Bam, a urcat. A stat bine aici. A stat cât? Odată ce a picat sub 21 EMA. Aprilie 2023 până în octombrie, aprilie, mai, iunie, iulie, august, septembrie, 6 luni.
6 months, 6 luni de lateral până când ți-a reacumulat range-ul ăsta și mai sus. Aici ți-a urcat din nou pe 9.21, iar suport aici, acum iarăși Xulescu, iar s-a X-ul aici pentru fetch. Asta nu înseamnă că ar putea din nou o perioadă de reacumulare și mai sus. Sau ARB, dacă ne uităm pe el. ARB, teoria mea pe ARB e că e într-o macro reacumulare aici. ARB USD, asta e teoria mea. Pentru cei care au răbdare, desigur, pentru ARB USDT, hai să luăm așa, de pe Binance. Okay. Teoria mea, același lucru, uite, ai urcat 9.21, bam, aici s-a schimbat trendul. Acum ești din nou în zona asta, măcar ai niște buy aici pentru Arbitrum. Teoria mea, probabil vei sta aici 3 luni, poate un pic mai mult pentru Arbitrum și apoi vei pompa din nou în range-ul ăsta. Din nou ești în range de acumulare aici pentru Arbitrum. Claudiu Drăghici, mersi pentru 10 de ani în membership, puteți să mulțumesc și noi lui Claudiu aici pe chat. Frumos. Arunc o privire pe CD, pe weekly, ne uităm la toate astea, imediat le facem, imediat. Bun, Arbitrum similar, ok? Pentru cine are răbdare, din nou va fi răsplătit în procentaj foarte, foarte mare. Pentru cine are răbdare și din nou acumulează low-urile, își face un plan, să uită un pic la zona asta de acumulare, la monedele interesante care sunt în bottom, ok? Și își face din nou planul, din nou vor avea de câștigat din punctul meu de vedere mai devreme sau mai târziu, ok? Deci din nou e momentul ăla important în care din nou se fac reacumulări. Bun. Mai departe, flotările sunt baza pentru altcoin season. Vine și ăla la un moment dat. ENA, zicea cineva aici, ENA, hai să facem super chat-urile ca să nu mă înjure lumea și pe urmă revenim și la restul, că avem un flow așa frumos momentan. Bun, ENA, da, 71 de cenți, că nu m-am oprit încă să investesc în ENA, am ceva din Launchpad, din Launch Pool, momentan n-am vândut, dar n-arată încă fitness, aș vrea câte că regiunea asta de aici pentru ENA, dar chiar ar fi bine, ok, ar fi bine să facă asta, adică ar fi bine să aibă pump-ul, să se întoarcă spre regiunile astea de aici, ar fi frumos chiar și 28 de cenți pentru ENA, aș fi buyer aici, ar fi frumos, adică ți-ar da entry-uri mai bune, nu aici, știi, ți-ar da entry-uri în sfârșit piața, ți-ar da încă entry-uri decente, nu bull market-ul ăsta făcut din nou direct aici, nu zic că pe ENA, că sunt altele mult mai nasoale care îți fac bull market-ul în prima candelă, dar din nou, ți-ar da oportunitatea să-ți reacumulezi aici, ca pe urmă să fii tu fericit, mamă, crește criptomonedele, ok? Nu să zici aici să listează ENA, nu, să-ți dea oportunitatea în range-ul ăsta de jos, să reacumulezi aici, mamă, 28 de cenți, să ducă la $2, pe urmă, mamă, ce crește criptomoneda, 10x, frumos, păi aici ce să mai faci, că n-ai, ok? Deci frumos ar fi să fac asta, un tan încă, lupta aici, dar totuși cât de cât bearish. Bun, hai să vedem ce... Eu ai vândut la listare? Nu n-am vândut la listare, dar mă bate când să vând 50%, de obicei vând 50%. Bun. Bun. Da, văd aici ceva, nu știu, pe Multiversix a fost un bug sau ceva. Bun, hai să vedem. Cred că Ioana este aici și o salut pe Ioana. Ioana care o să se ocupe de mai multe lucruri în comunitate. O să vedeți probabil un pic mai târziu în săptămână sau peste o săptămână, două. Bun. Apropo, Melissa, cred că va face un video și a săptămâna asta, probabil până vineri vine tot aici pe canal. Bun, hai să vedem ce am ratat până acum, dacă am ratat ceva. Cred că trebuie să mă uit după super chat-uri, nu știu dacă sunt aici, cred că văd doar unul lăsat. Trebuie să mă uit după ele, poate am ratat ceva, îl văd pe ăsta clar, poți face o analiză pe Etena. Deci pe Etena am făcut, oricum era acolo primul pe radar. Etena zice că zonele astea de aici, ar fi cât de cât relevante pentru Etena. Zona de 0049, 0045 ar fi destul de relevante. Și poate 0,29, dar arată încă bearish, până când Etena nu reia un 98 de cenți, bearish din punctul meu de vedere, dar ar fi oportunitate range-urile astea de jos și chiar le-aș vrea. Bun, azi dacă am ratat ceva pe super chat-uri din trecut, imediat le reiau imediat. Bun, am Manta, ce să fac, zice cineva aici, pe care e planul pe Manta? Planul meu pe Manta e să acumulez mai jos în caz că se duce sub $1.
Vii la Köln, vin și la Köln, vin și acum, ca să ziceam, o să fiu și în fan zone probabil, o să fiu și eu și Andrei Brătucu și Robi de la ora de cripto probabil și probabil o să facem un ad hoc așa, nu știu, jumătate de oră sau ceva prin fan zone. Rămâne de văzut asta luni, cred, da, luni înainte de match, probabil o să anunțăm pe unde. Bun, mersi Ioana, mersi. Deci dacă mai e ceva ce am ratat din trecut, nu știu, nu cred că am mai ratat din trecut aici în afară de Etena. Ce părere ai, dar tu de acest ecosistem crezi că Mica poate afecta acest ecosistem datorită faptului că are acel USDE? Cred că da și de asta pariez și eu un pic pe Etena plus alte chestii. Monedele astea, când zicea cineva de Etena că seamănă foarte mult cu ce s-a întâmplat pe Terra Luna. Da, dar monedele astea performează foarte, foarte bine, chiar dacă ele au un picaj mare. Nu zic că Etena este Terra Luna și probabil nu este din multe puncte de vedere. Dar aceste monede în bull market performează extrem de bine, deoarece au acea traiectorie foarte, foarte bună și oamenii vor să-și pună în stablecoin-ul ăla sau să interacționeze cu stablecoin-ul ăla și ar putea fi o dată cu Mica care vine la final de lună să fie un impact cât de cât acolo pentru Etena. Bun. Nu știu dacă am mai arătat ceva, Ioana, din trecut, să mă uit. E ceva aici, am arătat doar cu privire pe BTCD pe Weekly. Ne uităm și pe BTCD pe Weekly imediat. Dacă am mai arătat ceva din trecut, mă uit eu, să știi. Mă uit să văd dacă mai e vreun super chat, dar nu cred. Dacă am ratat ceva, mai dați unul mic acolo. Bun. Pe Weekly. Daily, uite, Bitcoin pică, dominanța, pică aici, interesant. Asta îți poate să-ți dea un pic încredere. De obicei, altcoin-urile sunt cele care dictează. Dacă ați văzut, când a urcat Bitcoin, altcoin-urile n-au ținut pasul. Asta era ceva ciudățel acolo și a venit dump imediat. Acum Bitcoin pică, altcoin-urile pare că stau stabile, poate știu ele ceva. Pe Weekly, că dominanța aici. Da, pe Weekly nu prea avem ce să ne uităm neapărat la dominanța aici pe Weekly. Adică ce-ar fi de văzut? Încă bullish atât timp cât nu picăm sub 53.8, măcar sub regiunea asta, măcar sub regiunea asta de aici, atunci putem vorbi. Pare top? N-a zice momentan, trebuie să vedem măcar o confirmare sub range-ul ăla. RSI n-are să te uiți cu dominanța la RSI, dacă ne-am uitat foarte imparțial, nimic wow aici pe el. Pe Weekly. Vrei să vezi sub zona asta, 54, 53.8 și atunci putem vorbi. Bun. Bun, dar nu cred că am ratat altceva. Cam cât la sută ai vedea să pice piața de acum? Cam cât la sută ai vedea, adică în picaj în jos sau unde? Unde exact? La ce te referi? Ca să pice sau să crească sau... Bun, am vorbit mai devreme de cel mai dureros scenariu. Cel mai dureros scenariu ar fi ca Bitcoin să-ți retesteze regiunile astea de low de aici, la 60.000, 58.000. Asta ar fi cel mai dureros, să vină spre 200 moving average care momentan e la 55.000 și n-ar fi neapărat exclus, ok? Având în vedere că 21 EMA în regiunea asta de 61.000, n-ar fi exclus încă un week aici, asta ar fi dureros și am explicat-o mai devreme. În procentaje încă n-aș da o încredere atât de mare. Încredere mai mare ar fi că se întâmplă asta și am zis-o mai devreme. Momentan încă taurii sunt în control aici, dar încredere mai mare ar fi dacă pică sub 66.4. Sub 66.4, da, urși preau controlul și atunci avem targeturile în regiunea asta de jos. Bun, hai să ne uităm un pic și la indicator, ne-am uitat prea mult aici la RSI. RSI-ul pe Bitcoin, hai să mergem pe Weekly, mă interesează mai mult. N-arată fitness și ne uităm și pe Patreon la asta. N-arată fitness deloc pentru că îți face aici un dublu top în regiunea asta de control a taurilor pe care nu poți să o reia din range-ul ăsta și ai avea target înapoi aici. Da, din nou, zona aia e foarte importantă de care am vorbit mai devreme. Dacă pică aia, atunci da, ai putea avea din nou 60.000, ai putea din nou retesta regiunea asta de trend pe care trebuia să o retestezi aici și n-ai făcut-o și atunci putem vorbi de o redresare reală după ce sunt lichidați mai mulți longs în regiunea aia. Aici MACD-ul nici el nu dă, de obicei primul cross nu e ăla Reg Baby Angeli, ci al doilea, ar putea face chestii de genul ăsta și relua trendul și de-abia apoi la al doilea să fie Reg Baby. Aici, ce ar mai fi? Stocastic aici, bun, stocasticul, dacă ne uităm în regiunea asta, da, probabil spre range-ul ăsta. E ceva interesant pe Fetch e ceva interesant, S&P close peste 5400, ne uităm imediat înapoi pe S&P. Aia voi foarte speculativ și nu ar trebui să facă parte dintr-un portofoliu de bază, domnilor, ci un portofoliu de risc. Fetch, ceva interesant pe Fetch aici. Dacă te uiți, aici foarte aproape de un nivel de stocare, sper că nu ai mai văzut de mult pe FCI. Regiunea de 3.6, regiunea de 2.1.5, noiembrie 2022,
mega crash-ul pe Bitcoin. Ai avut aici ianuarie 2023, ai avut aici mai 2022. Ăsta zice, bă, că ești aproape aici pentru fetch, dar încă nu acolo. Pentru, să zicem, bottom-ul ăla final pentru fetch. RSI-ul îți pierde regiunea asta de suport, care de cele mai ori când se întâmplă asta pentru FCI, mai ales că s-a amânat acum acest merge pentru iulie, ai regiunea de 43 aici, care din nou îți dă senzația că ar putea un pic mai jos, și MACD-ul care încă nu crâie aici la nimic, plus volumul care nu prea mai e acolo dacă te uiți. Ce ar însemna asta? Ar însemna că ai mai putea avea poate o capitulare în regiunile astea. A fost foarte aproape de targetul ăsta de 1.37. Aici, ieri, putem să vedem 200 modificat un pic de bounce aici, a fost foarte aproape de 1.37. Acum, cum a jucat FCI? Eu cred că asta cu timpul se va tranzacționa mai sus de regiunea de 3, cel puțin asta cred. Acum, cum l-ai jucat? Dacă ești foarte agresiv, ai regiunea de 1.38. Dacă ești mai neagresiv, ca mine, 0.95-0.77. Ok? Range-ul ăsta e unde m-aș uita pentru un bottom odată și ar fi extraordinar. De ce? Ai avea minim în urcare, ok? Față de zona asta de aici, de 0.54, unde am cumpărat prima dată. Și ar fi excelent pentru FCI și aici m-ar interesa foarte, foarte mult. Dacă punem și un Fibonacci din zona asta, ar fi foarte relevant, deoarece aici... Aici e un 78.6, nu știu, nu vrea. Trebuie să tragem un pic mai sus aici ca să... 78.6 bine în 1.16 și 88.6 în 0.85. Deci asta m-ar interesa pentru FCI. Arată bearish? Yes, arată bearish. Până când FCI nu reia... Asta să facem un graficul ăsta din nou. Până când FCI rea măcar 1.9, nu mai este regiunea de 1.972, un pic mai sus aici, 1.98. Până când rea regiunea asta, bearish, ok, bearish. Ai putea să ai targeturile astea pe aici, pe care le-am vorbit mai devreme, 1.37, foarte speculativ și riscant, 1.07 și apoi regiunile astea de aici de 0.8. Cam asta pentru fetch. Ai un trend descendent, maxim în scădere, minim în scădere. Ok. Trebuie să-ți confirme peste regiunea respectivă. Bun, hai să vedem dacă am ratat ceva pe super chatse. Imediat ne uităm. Ia să ne uităm. Bun, MD Welcome to the Moon. Alina Burlac a dat un gift în Daniel Niță Membership. Am văzut-o aici. Mircea M. Membru de 24 de luni. Daniel aruncă privire de pe Weekly. Bun, n-am ratat nimic decât pe X-Portal. Am ratat probabil ceva și imediat intru pe X-Portal și apoi mai mergem și la alte analize. Mai stăm vreo 20 de minute, o să facem live-ul de 3 ore ca de fiecare dată. Bun, și apoi ne auzim, sper eu, duminică înainte de match. Vedem. Bun, hai să ne uităm pe X-Portal. Pe X-Portal, ce s-a întâmplat pe X-Portal, imediat ne uităm. Pe X-Portal. Ce am primit aici? Am primit 015 gold de la Dani. Hai să ne uităm ce zice Dani aici. Dacă vă place live-ul, loviți cu putere butonul de like. Cred că e un moment bun să schimb 0203 din BTC înalți, cum ar fi ARB, FED, AEVO, Manta, SUI, BIM. Nu vreau să le anunț pe toate, doar să-mi spui o părere. N-a schimbat AEVO, din punctul meu de vedere, sau dacă schimba, n-ar fi pe primul loc. ARB, posibil, Fetch, ar fi interesant. Manta, probabil nu. SUI, din nou, ar fi interesant. BIM, so. Asta ar fi, adică asta ar fi ideea. Dacă uităm la, azi un arbitru în BTC aici. Ia, ar fi interesant de văzut. ARB, BTC. Aici până la final ce doar de Duduman. Bun, hai să vedem pe ARB, BTC ce se întâmplă. Ești aici cât de cât la un nivel foarte low. Ar putea fi relevantă regiunea asta, cu toate că ești în trend descendent încă, pare că este ceva buyer aici, deci ar putea face cât de cât sens are pe BTC. SUI BTC pe de altă parte, trebuie să uiți și la paritate să vezi cum arată, ești la un suport, ești la o rezistență, unde ești pe ele, știi? La fel, același lucru, ar fi interesant dacă ar pica sub range-ul ăsta 004, poate un pic mai jos aici ar fi, cât de cât interesant. FED BTC. 15 iulie este merge-ul pentru azi. 15 iulie. Bun, Fetch. Ăsta îți vine din nou la un suport. Acum trebuie să te uiți cât a picat în trecut versus BTC. Aici minus 77%. Aici minus 89%. Aici minus 63%. Aici minus 84%.
Aici minus 76% și aici minus 50%. Deci ai putea să te gândești că poate mai are aici până în range-ul ăsta. Adică ar fi interesant aici, undeva în 003, nu, 0012, în range-ul ăsta de aici pentru el, ok. Bun, mai departe, întrebare bună totuși, îmi plac întrebările astea bune, bun e. Da, am zonă pe Liver Pier, vreau să mai iau o puțin. Liver Pier, bine Liver Pier. Live Pier, mereu zic Liver Pier, Live Pier. Cred că ăsta e, LPT, nu? Da, LPT-ul. Hai, pe Coinbase, dacă toți suntem aici. Mă găsiți pe X-Portal Daniel Niță, simplu Daniel Niță, Aron Daniel Niță. Bun, LPT-ul, bine, probabil va testa aici regiunea asta, LPT-ul, undeva la 35-29, încă destul de bine. Ca să mai ai o poziție în el, nu știu, dacă ai deja, nu știu, nu m-aș risca neapărat la o poziție aici dacă deja sunt. Poate super range-ul ăsta de aici de 11, poate aș vrea să vând ceva dacă se duce în 35. Adică asta ar fi o zonă. Asta ar fi o zonă, aici m-aș uita mai repede la vinde decât la mai acumula ăsta, LPT-ul. Da, aici ar fi 28-30 în prima fază și apoi aș mai avea 52, poate un 35, regiunile astea de aici, asta ar fi sell-uri din punctul meu de vedere pentru LPT. Okay. Ca buy, nu știu, nu m-ar interesa până când nu se întoarce în regiunea de acumulare de jos de sub 10. 11. Bun, le-am făcut și pe astea. Ce ar mai fi așa relevant dacă ne întoarcem aici? Poate mergem și pe acțiuni un pic. Urcă, da, să țin bine altcoin-urile montane. Chainlink-ul aici, 15, poate în 12 ar mai fi o relevanță. Un fetch 1.67 am vorbit mai devreme de el. BIM aici am luat poziție în 2.3, 0.023, următoarea ar fi 1.4, 1.5, de fapt 1.5, 1.6. Regiunea până atunci nu mă pasionează neapărat BIM momentan, dacă se duce acolo mai adaug. Dotul se ține bine, Aptosul din nou în zona de acumulare, nimic altceva aici. Hai să vedem, e-goldul nu e rău, se ține decent, 34.7. Acum se țin bine pe dump-ul ăsta. E acolo o chestie, e un pic forțat, da, dump-ul ăsta, ce puțin așa ți arată momentan. 67.7, pare că a făcut și Bitcoin un bounce aici cât de cât. Pare că a făcut un bounce cât de cât Bitcoin 67.7 din zona aia pe care am reliefat-o. Pă, targetul l-a atins, nu? L-a atins sau nu l-a atins? Hai să vedem. Let's see. Ia să vedem targetul. Close but not cigar. A fost la câțiva dolari distanță de targetul ăsta cu bounce. Clar era suport aici pentru BTC. Bun, hai top 200-le. De top 200 aici. Avem IO 39, 581. Da, probabil ăsta se ducă un pic mai sus. L-aș băga acum, nu, la minus 50%. De unde se duce el? Nu știu, 8 dolari, 10, habar n-am. Dar probabil o să vând ceva dacă se urcă peste 6-7 în regiunea, probabil o să vând ceva. Dar bine, IO ăsta. Dar la minus 50% ar fi interesant, adică să-l vezi înapoi în 3, 2, 5, poate. LPT-ul, bine, DOG aici, CFX-ul, ETH, FI, Manta nu se regăsește, Manta sub $1 aș mai adăuga ceva tot în portofoliu de risc. DIM nu m-am atins de el, mai slab decât Manta a ținut DIM aici, poate în zona de 1.5, 1.8, poate ar mai fi ceva relevant pentru el. Axelar, un 0.6, sub 0.6, 0.5 ar fi interesant, da, e pe radar acolo. E pe un radar, NS-ul n-am vândut încă nimic, 20, poate în 30 ceva, probabil mă ating ceva de vânzare pe NS, momentan nu, rămâne acolo pe portofoliu de risc, altceva, 201-300, Orcoin, ne uităm și la el imediat să vedem AGI aici pe urcare, Apu, Mother ăsta, Iggy, 19 Bobo aici pe urcare, TRB-ul și el un pic își revine $100, ULD. USD. Bun, 385, not good. Not good, cum ar zice olandezii. Pică regiunea asta nu mai are nimic până în 2.4, 2.1. N-am făcut nicio mutare, mă gândeam poate să vând din nou aici 50% ca să-mi reau poziția aici în range-ul ăsta, momentan n-am făcut vreo mutare, încă pot să ai ceva speranță. Problema e că în iulie vine inflația. Dacă până în iulie nu mișcă nimic, reg baby Angeli. Bull și ăsta peste un $5 sau 47 regiunea asta, cât de cât bearish aici. ULD. A $0.8 și cam atât. Avem și pe acțiuni ce mișcă, ce nu mișcă.
Multă lume se șochează că sunt mai înalt decât par pe live-uri, deoarece pun camera destul de jos. Dacă mă ridic așa, ies din cameră. Ok? Ca să se înțeleagă, ca să nu mai fi șocați pe urmă când mă întâlniți în realitate, sunt destul de înalt. Adică nu extrem de înalt, dar destul de înalt. Gen 1,83 pe acolo. Microsoft, ia uite bursa e bine. Nvidia 125 aici, după merge, s-a făcut merge-ul gen split-ul. Microsoft 194, 441. Apple, că vorbeam de el, de ce a urcat așa? Păi au anunțat că, hai să ne uităm la OpenAI pe Twitter. Sau la Apple pe Twitter, sau la Tim Cook, sau la whatever. Hai să vedem. Sam Altman. Hai la Sami. Apropo de AI, vine în România domnul Peter Diamantis pentru prima dată în România. Bă, e tare. Unde a anunțat? Ia să ne uităm aici. Uite aici. I'll be in Bucharest, Romania on June 18 speaking about AI and its impact of humanity. I'm excited for speaking engagement in Eastern Europe. Vine aici și putem să ne uităm. Who lives in Bucharest, hope you'll join me. Details at the end of the stream. Nu știu unde era, cred că pe aici pe undeva. Pe 18, cred că la One din câte am văzut. Pe 18, da, vorbesc despre inteligența artificială tare. Ăsta are niște podcasturi mișto și e destul de conectat, să zicem așa. Foarte, foarte conectat cu Elon, cu toți ăștia. Cu toți, uite aici, cred că. One Tower, care a Floreasca, putem să vedem aici, adus, cred că, de cei de la One. Sponsor, vă spun că sunt și cei de la Humans, da, uite, poți să vezi aici că sunt și cei de la Humans sponsor. Dacă te uiți, mic, apropo, vorbim și de Humans imediat și de asta românești, să vedem ce s-a întâmplat. Dacă a pierdut 1-8 destul de clar, dar interesant. Acum prețurile cred că sunt destul de mari și locurile sunt foarte, foarte limitate, dar tare că vine. Mai aude și Elon de România, mai aude și alții care vorbesc cu Peter Diamantis, a avut ieri un podcast de ăsta cu mai mulți ăștia importanți, foarte conectat om la spațiul ăsta de AI și are multe conexiuni în domeniu. Tare pentru România, tare că vine Diamantis. Bun, ne întoarcem, ziceam de Apple și voiam să intrăm desigur la Sam Altman. Dacă ne uităm la Sam Altman aici, bun, cred că ăsta e, nu? Da. We decided to welcome two leaders with, right? E ăsta sau nu e ăsta? Nope, nu este ăsta. Greșeală. Ăsta e. Very happy to partner with Apple to integrate ChatGPT into their device later this year. Adică încă nu e acolo, dar implementează ChatGPT-ul mai târziu. Agi, bla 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 bla, ce zic ei aici. Hai să căutăm Apple AI, să vedeți ce poate să facă acum Apple-ul. De asta multe companii acum se duc spre zero. Uite aici. Apple Intelligence, domnule, zic ei. Apple Intelligence, nu știu. Uite asta vreau să vă arăt. Am arătat și pe Patreon, vă arăt și vouă. I'll just start writing out expressions, like I would on a piece of paper. As soon as I write an equal sign, Calculator immediately solves it for me. And even shows me the results in handwriting like my own. When I make a change, the results update live. And I can go beyond basic math with all of the same functions from the scientific calculator. I can save my math notes and come back to them later if I'm working on different things. Like here, where I'm working. Profesorii de acum încolo. Cine mai stă să mai calculeze? Hai să mai învățăm să calculăm, să facem pe hârtie cum făceam noi. Teorema lui Pitagora, din stânga, dreapta, stăteai, dădeai teste, chestii. Se va schimba radical sistemul de învățământ. Radical. Working on a budget for my team's upcoming table tennis tournament. Since I'm in math notes, I can sum these costs quickly by just drawing a line underneath them. It's so natural. Math notes are also really powerful when it comes to more complex math. Here, I have a physics problem my teammate and I are working on. We're calculating the maximum height of a table tennis ball
when I hit it with different speeds and angles. MathNotes supports variables, so I've declared a few here, and there's an expression below, which uses these variables to help me calculate the height. What's powerful about variables is that if I change one, like the velocity of my shot, it will change the related. Ok, bun. Deci ați prins ideea. Acum Apple a mai anunțat că poți să-ți pui iconițele unde vrei pe ecran, că poți să plătești telefon la telefon în momentul de față, da, sau nu știu, în viitor, în următoarele 2 luni sau când implementează ei. Ai vrut să dai bani unui prieten și tu ai iPhone, iar ai iPhone, dai direct, pui așa, bam, click, iPhone și mai multe chestii care le implementează. Poți să scrii mail-uri acum, îți face Grammarly e mort, că îți face direct cu AI-ul. Totul va fi AI, nu va mai fi doar un device, va fi chiar un prieten cu care vei vorbi ca un prieten și asta e destul de clar, nu? Acum Elon s-a luat un pic ca să punem lucrurile în balanță de toată treaba asta și a zis că dacă se întâmplă asta, riscuri de securitate mari. Ceea ce, poți să dau cât de cât dreptate acolo cu datele tale personale și cu toate astea ar putea fi. Dar Elon plânge pentru că pierde lupta. S-a unit Microsoft cu ChatGPT-ul, îți dai seama, și cu Apple. Distrugere totală, nu? Ce mai poți să le faci? Dar de asta plânge Elon, deoarece pierde lupta pe AI. Asta e singura lui chestie. Chiar și-a retras procesul împotriva celor de la OpenAI. Deci a retras procesul ăla pe care îl făcuse. Azi pe Elon aici unde e un tweet-ul lui, să-l vedem dacă îl caut eu aici. Cred că de ieri sau ceva. Unde e? Unde e? Da, uite, făceam mișto aici, vezi? How intelligence works. Apple, your data, iPhone. OpenAI. Făceam mișto aici. It's partially absurd that Apple isn't smart enough to make their own AI. Apple nu e suficient de deștept să-și facă propriul AI. If Apple, asta e tweet-ul. Uite aici a zis. If Apple integrates OpenAI at the OS level, the Apple devices will be banned at my companies. Adică îi banează la Tesla, toate companiile lui va bana Apple. This is an acceptable security violation. And visitors will have to check their Apple device at the door when they will be stored in a Faraday cage. Deci, dacă te apropii numai, trebuie să-l pui în cușcă. Într-o cușcă de aia, Faraday. Să nu transmită niciun fel de mesaj. Clar că Elon e supărat că pierde treaba aici, nu? Cam asta e treaba cu el, dar va schimba totul. AI chiar schimbă totul și va schimba multe locuri de muncă, papa, la revedere, multe companii deja care nu mai au niciun fel de relevanță, odată ce vine AI-ul, translate-uri, chestii, moarte și asta e doar începutul. Profesori, profesor. De unde o să mai ai tu nevoie să calculezi teorema lui Pitagora în stânga, triunghi isoscel de nu știu ce unghi, mamă, le-am urât pe alea de fiecare dată, nu știu. Nu le vedeam niciodată, triunghi isoscel, care e ăla, care unde, în spațiu, nu le vedeam niciodată. Unghiul de nu știu care, de 45 de grade, unde nu mai se aduce, gata. Următoarea generație nu mai e alt tip de învățământ, alt tip de profesori, AI sau alte chestii, e la revedere. Bun, dar de asta crește Apple, deoarece au venit cu asta, cu anunțul ăsta pe care îl vedem acum. Mai implementează chestii, să zicem așa. Nu știu dacă mai ratat ceva ce am mai făcut, mai ziceți voi, nu mai zăbovim că mergem mai departe. Dar de asta Apple 2.86 a fost și 6% ieri pe plus. Vezi? Asta e. Giganții vor fi giganți în continuare. Nvidia aici în continuare. Parte financial. Jerome, băncile rup în două băncile. Uite, JP Morgan astăzi 1.46. Măcar Bank of America mai rezistă un pic aici. Dar Visa, Mastercard, Tesla urcă cât de cât 177. Un pic aici, Amazon, Shell stă cât de cât decent. Hai să ne întoarcem pe grafice, dacă toți suntem aici la grafice, ne întoarcem să vedem ce se întâmplă pe Stonks. Suntem live aproape de 3 ore aici, dacă n-ați apăsat butonul de like pe care îl găsiți aici, undeva aici, pe undeva, stai așa. Vedem? Măcar Bank of America mai rezistă un pic aici. 1.3k avem aici de like-uri. Vă reamintesc că aveți toate linkurile aici în descriere de la shop.danielniță.ro. Puteți plăti și în criptomonede. În criptomonede pare că nu vă place. Pare că toate lucrurile pe care le cumpărați sunt în fiat.
nu vă place pe cripto, dacă totuși alegeți să cumpărați cripto, folosiți Polygon, MetaMask, Polygon sau alte chestii, nu folosiți ETH, că e rupere. XFIU, care e sponsorul acestui canal, găsiți și pe ăsta aici. NordVPN-ul la fel, reducere 60%, găsiți aici NordVPN. Ok, dacă eu folosesc NordVPN, îmi place, adică vă zic lucrurile pe care le folosesc. Bybit au promoție. V-am zis, dacă vă registrați prin linkul ăsta puteți câștiga niște bilete la Beach Please. Așa, eToro pentru acțiuni ETF-uri, găsiți aici, aveți și Binance-ul, l-aveți aici, la fel, reducere, toate astea, linkuri de afiliat, Ledger, Trezor, toate le găsiți aici. Apreciez că apăsați butonul de like și noi mergem mai departe și ne uităm la S&P. S&P 500, ia să vedem unde, ce-a închis, ce-a făcut, unde e. Bun, 5400, totuși la final așa de program, la final de programel, dacă ne uităm aici pe el, și-a și rimat frumos, un pic de volatilitate negativă, totuși bine, n-a atins nici zona asta, ca Bitcoin asta bine, a atins zona de volatilitate, asta n-a atins, poate mâine, poate înapoi în 5368, zona de volatilitate de jos, momentan nevolatil, deloc aproape, un pic ciudățel la final de program. Nasdaq-ul un pic mai bine pe închidere, pentru că am avut toate companiile astea de aici pe plus masiv, Apple, Microsoft care e 3 trilioane, Microsoft la fel 3 trilioane, Nvidia aproape 3 trilioane, asta deja ți-au pus toată urcarea. Toată urcarea, în rest, mai e și ei. Tesla și toate astea, asta ți-au dus toată urcarea pe Nasdaq, adică înțelegi ce zic aici. Dar asta, încă bine, dar numai astea 3 care performează mai până în targetul ăsta median de bull. The bull. Ce păcădere. GME-ul e Reg Baby, Roaring Kitty în $20. $20 are acele calls, nu? Din câte știu, în zona de $20. Vedem dacă sau strike price în zona de $20. Vedem dacă atinge acolo, cred că până pe 21 iunie le are. Și pe urmă poate să le cumpere sau nu. Că el le-a luat în 20, poate să le ia în zona asta de aici, să facă profit pe ele, dacă nu știți cum merg opțiunile. Bun. Bun. Altceva. Oracle. Ce se întâmplă pe Oracle? Au descoperit ceva. Oracle aici a descoperit ceva. A atins targetul de 134, probabil va merge mai sus, dar nu știu, ceva probabil implementează și ei ceva. Uite, Coinbase o ține bine, interesant. De asta zic, un pic ciudățel acea cădere pe Bitcoin, având în vedere că Coinbase se ține încă foarte, foarte bine aici. Nvidia 125, 186, nu știu ce a fost cu ăsta aici, nu știu, cred că e de la split-ul ăla, de la merge-ul ăla, acum trebuie să reevaluăm toată asta, deoarece s-a făcut acel split de 10-1 pentru Nvidia, adică trebuia să fie 1260, acum e 125, asta ca să înțelegeți splitul. Splitul e făcut, VIX-ul pe cădere, 10-year treasury pe cădere, în rest nimic atât de exponențial și important. Vreau să văd ce se întâmplă pe commodities. Gazul natural și-a luat-o aici un pic, mai are până în target de 35, așa a luat-o, greu în continuare nu prea bine, oil și-l un pic de înapoi, nimic fenomenal. Hai să ne mai uităm pe cripto, ce mai vreți să analizăm pe cripto? Intri în bonds, nu neapărat în TLT, poate, nu la final de 2024, cred că merge mai mult în ciclul ăsta, după cum arată momentan, cred că mergem spre 2025, undeva în 2025 în ciclu, cel puțin așa la aproximez momentan, nu mă grăbesc încă pe TLT, dar TLT-ul desigur e pe radar acolo. Bun, am zis humans, hard. Bun, Hart USD trebuie să reia zona de, dacă nu știți, 1.8. 0015 a avut un pampanacio aici în regiunea de 1.6 până când nu rea 1.8 bearish, okay. Până când nu rea 1.8, targetul aproape atins 1.3. Aș mai adăuga, poate pe portofoliu de risc dacă atinge regiunile astea de 1.2, 1, range-urile astea de jos, încă ești în trend ascendent cât de cât, dar totuși foarte, foarte negativ că ai picat sub 1.8. Nu place, vreau să vă remontada de aici din regiunea asta și e posibil range să fie unul de suport 1.3. Să uităm și pe
aici, care s-a ținut bine pe dump ăsta, totuși a picat destul de mult în trecut. Dăm 4-3. Nu mișcă nimic momentan. Un frumos ar fi U peste regiunea de 0.52-0.6, range-ul ăsta de aici. Și atunci probabil și Humans va prinde niște biduri. Ok, asta aș vrea să văd. Momentan nu mă ating de el aici, vreau să văd dacă se duce este range-ul ăsta și o să mai am probabil o poziție în U, în regiunile astea de jos, ok? Dar vreau să văd aici că schimbă trendul ăsta descendent. Și ar fi chiar bine să-ți urce peste range-ul ăsta, deoarece dacă acum schimbă trendul descendent de aici și îți urcă peste un 5-3-6, ai cale liberă destul de rapid înapoi în zona de 10. Și apoi se joacă. Dar trebuie să vină destul de rapid. De ce? Păi vin deblocările. Dacă nu vin următoarele 2 luni, dacă nu vezi asta în următoarele 2 luni, greu pe urmă, deoarece pe urmă vin deblocările pentru el. Bun. Eu nu are nici măcar 1 milion market cap. Normal că nu e afectat. Păi da, asta zic. Pentru el ar putea încă performa, dar trebuie să o facă destul de rapid, gen 2-3 luni de zile ar trebui deja să aibă traiectorie. Bun, altceva. E-Gold am făcut mai devreme, nu știu neapărat dacă mai vreți să ne uităm pe E-Gold. Ce-ar mai fi? Tada, care a făcut dump după deblocări, nu e niciun șoc. Niciun show, dar parcă vine la o zonă de suport momentan, poate ne uităm dacă avem timp. Un 33-34, pare că ține momentan aici gol, nimic altceva. Bullish, cât de cât, parcă vrea înapoi în regiunea 36, poate înapoi în range-ul ăsta de aici. Cât de cât, pare că acolo să țin bine. Tada, o să dacă tot ne uităm aici. Pe X Exchange, poate face și Tada o candelă verde, ar fi excepțional. N-au market maker, 0 barat. 0 barat aici. Câte la rând? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 la rând. Da, toată ingredata asta de aici a făcut-o zop. Okay. Proiect bun, market making nu extraordinar și tokenomics-ul desigur cu deblocări prea mari rapid. Pare că ar încerca un bounce din regiunea asta, vreau să-l văd întâi pe el. Altceva, ce mai vedem? Da, se listează acum asta nou pe Multiverse X, cred că s-a anunțat. Mai zice Sox 9. Bobber ce mai face? Dacă ne dăm pe Bobber. Încă bearish Bobber. Că bearish. Atâta timp când nu rea regiunea asta, targetul rămâne 00154. It is what it is. It is what it is. Targetul rămâne aici. Pentru el. Te-am avut alături la Pizza Day. Ești destul de înalt, da. Bun. Rune, OE, mantra. Și dacă mai ratat ceva pe aici, nu cred. Bitcoin 68.000. Am mers acolo în 68.000? Ia. Deja 3 ore și 2 minute, domnilor, un live epica de fiecare dată. Da, 68, a revenit 68, a făcut bounce din regiunea aia normal. Normalitate. Acum, ce vrei să vezi? Că ați devii bullish pe acest grafic. Peste 69, 69,6, 69,7. Și da, se joacă. V-am zis, mutarea o vedem în zilele următoare. 2 zile. 2 zile și vedem mutarea probabil aici pentru BTC reală. Astea sunt doar jocuri un pic aici pentru BTC. Vezi, asta e. Acolo s-au ținut bine și au dat tonul. Adică au dat tonul că bă, e ceva ciudățel pe dump-ul ăsta pe Bitcoin acum. Uite, INJ-ul revine foarte, foarte frumos aici. RSR-ul la fel. Fetch-ul cât de cât decent acolo. Dodo, potențial bottom. Da. Potențial bottom aici pentru Dodo, dar risc mai ridicat, îți dai seama față de altele. Teta, ține bine, atât. Adică că nu ține, urcă, pică sub 1.5, ok, dar să reia măcar regiunea de 2.2.5 pe acolo. Dia, Dojalanu, FTM-ul, ONT, BIM, da, apără regiunea asta de 2, dar trebuie să urce peste range-ul ăsta, a avut un fake pump aici, similar cu E-Gold, cu Coreea. Similar același pump. Ondo extraordinar. E extraordinar. Extraordinar aici. Bun. Am și cutia de pizza semnată, am făcut tablou. Andrei Rusu. Much love. Bun, o vins peste 10 ani. De caritate, 10.000 tot îți iei pe ea.
1.33 aici pentru Ondo. Bine, probabil mai sus cu timpul Ondo, $2 un target. Ar fi frumos Ondo sub 1, dar nu știu dacă. Nu știu dacă. Cine nu dă like e cu șoșoac. Ăla e tat. Ce aveți mă cu șoșoac? E și acolo. Face și acolo. Are sânge. Un pic în instalație, dar na. E un fel de Vadim așa mai involuat un pic. Ondo încă bine. Unele zice bine, unele de mahala. Ce vrei să faci? Da, se ține încă bine, dar algune se țin binișor. Binișor. BNB-ul aici, a dat un pic înapoi. Încă se ține totuși bine. Tia, am zis ce vrem să vedem de la ea. SUI, nu știu dacă ne-am uitat. SUI USD. SUI, da, SUI 101, n-a putut arăta binișor, încă arată cât de cât decent, dar vrei să-l vezi peste 1.2 pe SUI. SUI în aceeași oală ca restul, dacă te uiți pe EMA-uri, același lucru, vrei să-l vezi peste 1.2, 1.25, regiunea asta de aici. Dar mai bine, SUI ca și tech, probabil următoarea Solana 2.0, cel puțin așa o văd, ca și tech. Binișor, se încearcă mult mai bine decât restul, îți menține măcar zona asta de $1. Zona 2, vedem dacă intră sau nu pe el. Te rog frumos, Vadim nu are termen de comparație, dar asta am și zis, involuat, adică Vadim îți dai seama, era așa isteric, dar ca și intelect te punea la pământ, la orice subiect așa, poate în afară de cripto, nu știu dacă știa prea multe, dar paritățile BTC sunt pe verde, da, e acolo un semnal, prea devreme, dar unde sunt paritățile BTC? Iotele, INJ-ul, topul de pe lume, cum ar zice cineva. Teta, pe verde, tată, e bine. Binișor teta BTC aici, binișor, atât timp când menține regiunea asta, ai putea încă o dată să încerci range-urile astea superioare. Mult prea multă lume prea bearish pe alțuri momentan, ceea ce e bine să fie cât mai mulți bearish, asta și vrem, să nu mai vorbească nimeni de altcoins, să fie toți asta vrem. Întrebarea aici, face România la campionatul mondial? European, mă scuzați, că la mondial n-am mai jucat, eu nu mai țin minte, eu eram, nu știu, la mondialul 98 a fost ultimul, 98, 96, nu știu, pe acolo aveam câțiva ani, țin minte, Viorel Moldovan, cred că duse gol sau ceva pe acolo. Ce face România? E hate, domnule, din nou pe România. Bă, fiți mă suporter până la final cu România. Că n-are nicio șansă de calificare în ultimul meci, că joacă cu Slovacia fără nicio șansă de calificare, bă, tot suporter pe România să fii. Nu fii de la hater, e doar un sport, adică nu la înjur pe ăla, doar un sport, bă, băieții poate să dea totul, să nu se întâmple, ok? Dar trebuie să-i susții acolo până în ultima clipă. Ca e, trebuie să fii cu România până la final, cum ești cu Danieliță până la final. Pentru noi, dacă am ieșit în grupă, ar fi wow. Ar fi wow, adică uite la loturi, aproape cel mai slab lot ca și valoare în euro, adică aproape cel mai slab, nu știu, cred că mai e Slovenia care mai e la un nivel atât de slab, adică orice, că batem și suntem acolo, bă, e extraordinar, noi ne-am calificat extraordinar. Deci nu mai fiți hateri, că nu face, că nu drege, că nu știu ce, fiți bă pozitivi. Schimbați, dacă nu sunteți pozitiv voi, cum să fie echipa pozitivă. Pierdem primul meci cu Ucraina, care cred că îl vom pierde, cel puțin asta cred. Acum multă lume zice că vom face egal, eu cred că Ucraina va termina pe primul loc, eu așa cred. Uitându-mă la loturile echipelor, Belgia întotdeauna e o dezamăgire așa, uitându-mă. Poate Belgia, dar cred că Ucraina se bate acolo la primul loc. Sper să mă înșel, bă, sper să ne nenorocim. Sper să ne nenorocim, să zicem așa. Ucraina să le dăm 3, dar în mare parte 1-1-1-2-0, pe asta așa-l văd, 1-1-2-0, 1-1 pentru, 1-1 egal și 2-0 pentru Ucraina. Ucraina are echipă bună, apărare bună, atacul bun de la Girona 2, foarte, foarte bun acolo, deci bine, plus Mudryk plus alții, numai Mudryk și cu, nu știu, Țigankov ăla, cred că face cu totul lotul României la un loc. Deci jucăm, cu Ucraina putem juca, dar e nu cătare. Belgia eu văd egal, nu știu, văd egal acolo cu Belgia, mult hate, o să fie, îl văd egal cu Belgia, un 2-2 și pe urmă batem Slovacia, 2-1, 3-1 și cred că ne calificăm pe locul 3, cel puțin așa o văd, acum vedem.
Bun, semifinale. N-ai mă, tată, semifinale. Adică uite-te la ce echipe sunt acolo. Unde să ajungi semifinale? Unde? Unde să faci semifinale? La ce? Asta e întrebarea. La ce? Trebuie să fii realist cât de cât. Adică să fii pozitiv, că da, hai că jucăm, facem. Dar totuși realist, că pe urmă dezamăgirea pe urmă, că la fel ca în cripto. Ești foarte pompat, facem, da, altcoins te dregi, pe urmă, ca target-ul Daniel Niță și pe urmă vii și înjuri, știi? Nu s-a întâmplat. Vii și înjuri. La fel și aici. Ok? Să susții, asta e, băi, un meci de fotbal. E o chestie sportivă, un meci de fotbal. Aia e, pierde, câștigă, trebuie să fie acolo, știi? Bum, salutare, comentate, like. Asta e frumos, deci ne vedem acolo cel mai probabil. Voi fi clar la primul și la al doilea, la al treilea nu știu sigur dacă voi fi. Să mai place Liverpool după urcarea la Jurgen Klopp? Da, de ce nu? Adică asta contează. Slovacia mai valoroasă decât noi conform? Da, clar e mai valoroasă, clar. Am Slovenia, nu Slovacia. Este mai valoroși cred decât Slovenia. Asta e perfecțiunea, da, și s-au supărat mulți, domnule, că am făcut egal cu Liechtenstein. Păi nu dau 2 lei, mă. Știi cum e? Astea cu meciurile de pregătire? E ca și cum faci trading pe foaie. Asta e meciul de pregătire, faci trading pe foaie. Nu mă interesează, adică când faci trading pe foaie, ok, te pregătești, am înțeles, dar nu e nimic, wow. Când intri acolo, atunci, când e ceva pe miză, când, aia e, nu mă interesează, putea să facem egal și cu Malta. Pentru mine era irelevant. În trecut am fost campion la face lucruri bune în amicale. Sunt amicale, mă. Dar lumea, vezi, e atât de siderată imediat cum vede ceva. Nu ne place Iedica, alea, fiecare. Ce, lasă-mă, cine e antrenor, să-și facă treaba. Nu le-ați dat nicio șansă oricum de la început, mulți. Că nu se califică, că nu face, că nu drege. Uite că s-a calificat fără înfrângere, cum am și zis că ne vom califica. Și acum, din nou, hate, că nu face, că nu drege. Asta e românul. Mentalitatea trebuie schimbată, domnilor. Schimbați mentalitatea. Că vedeți hater de pe canapea, nu mai fiți hater de pe canapea. La fel, ce faci Daniel Niță e ușor. Da, mă, după canapea poți să zici ce vrei tu. Hai să-ți dau microfonul să vedem dacă mai faci tu ceva. De asta, susțineți, mă, susțineți. Băi, e România, susțineți. Bun, băi, am jucat finala Euro la mini-fotbal. Măcar e ceva și acolo. În sferturi ajungem versus Olanda. Alibec se accidentează și intre Pușcaș făcând minunea, un hat-trick. Improbabil. Dacă trecem de grupe, cred că e bine. România e ca un meme coin, turneul ăsta poate face 10x. Cred că poate fi surpriza România. Când vii la Cluj să faci un eveniment cripto ca la București, nu știu când se fac pe acolo pe Cluj, că nu prea să fac, asta e chestia pe Cluj. Belgia are cotă 1-4 să câștige grupa și cotă 18 să câștige euro. Nu știu cum vezi tu egal cu Belgia, sincer. Păi n-a făcut egal și cu Elveția. Belgia întotdeauna e o dezamăgire așa. Ei au întotdeauna vede, dar sunt cu nasul pe sus, știi? Jucăm cu România. Cu nasul pe sus, știi? Și e posibil să-i ardem așa un pic, la un egal, ceva de genul ăsta pe ei. Eu sper să batem și Ucraina, adică eu sper. Acum, realist, Ucraina pare mai nucătare. Eu sper la un egal măcar cu Ucraina. Salutare, Daniel, te salut și multă sănătate. Mai facem un Liechtenstein, ce zice? Nici nu mai trebuie ce Liechtenstein, mă. Asta ziceam și la început, Liviu Ștefan. Ce contează ce se întâmplă în amical? Băi, e meci de pregătire. Poți să schimbi toată echipa. Poți să văd care joacă bine, care nu joacă. Meci de pregătire. E ca și cum faci trading pe foaie. Who cares, man? Adică, înțelegi ce vreau să zic? Belgia tot timpul cea mai bună echipă și tot timpul praf. Da. Speranța Belgia, ca de fiecare dată. Unde e Olanda aia periculoasă cu Van Persie, Robben, da? Ce echipă au avut? Unit sub tricolor. Exact, mă, uite, Gigel aici vă face de râs. Gigel e cel mai tare suport al echipei naționale, uite-l aici în spate. Vedeți voi că doarme, dar e îmbrăcat în tricoul naționale. Și foarte încrezător, nu încrezător, optimist la modul că trebuie să-i susținem indiferent ce se întâmplă pe teren, până în ultima clipă. Okay? Până în ultima clipă, până când se termine toate meciurile. Să fie o plăcere, mă, pentru voi. O plăcere că sunteți români, să dați de acolo din treaba aia. Cine câștigă? Cine câștigă euro? Că închem acum imediat. Vedem ce se întâmplă și cu Bitcoin la final și cu piața. Cine crezi că câștigă euro? Nu știu. Cred că surpriza va fi Ucraina. Vedem. Cel puțin așa o văd. Și Ungaria o văd o surpriză. Nu mă țin să ne uităm un pic. Vreți să ne uităm un pic pe grupe? Și
să ne uităm un pic. Ia să ne uităm aici. Ia să vedem. Ok, bun. Cum le văd eu? Cum le văd eu? Imediat ne uităm aici. Bun, cred că asta e, da. Bun. Deci, avem așa, Germania, Scoția, Ungaria, Switzerland. Eu zic că se duce mai departe Germania și cu Ungaria. Ungaria probabil, nu știu, eu văd că se bate la primul loc. Sincer vă zic, Ungaria. Îmi place. Scoția nu, Switzerland destul de slăbuță, probabil se va bate la locul 2 și Switzerland aici, dar nu știu dacă vor mai face față de data asta. Cu toate că la campionatele europene joacă cât de cât bine. Cred că Ungaria și Germania ar putea aici. Ungaria ar putea fi o surpriză plăcută. Spania, Croația, Italia, Albania. Nu știu, Albania nu știu dacă e chiar așa de slabă. Ar putea ciupi așa de la Croația, poate de la Italia, ar putea ciupi. Multe zic că nu face niciun punct. Eu cred că ar putea ciupi un pic aici de la astea două. Spania probabil câștigătoare de grupă și pe locul 2 greuț. Croația, Italia. Aici mai repede Italia, dar complicat. Cred că totuși una dintre astea se încurcă cu Albania, vă zic de pe acum. În grupul acest Slovenia, Danemarca, Serbia, Anglia. Anglia primul loc, ce fel de problemă așa. Și locul 2 a zice o Danemarca sau Serbia, poate Serbia, dar Serbia niciodată n-a jucat bine la campionatele, la turneele finale. Aici mai de Danemarca aici. Slovenia nu știu dacă are vreo șansă, poate scot un egal ceva. Aici ce era? Grupa asta nu e final. Asta nu e final. Nu e finalul. Eu vreau finalul, tată. Eu vreau finalul. Unde e finalul? Asta vreau. Nu e nici asta finalul. Asta e, gata. Am găsit-o. Ia să vedem. Bun. Așa, unde rămăsesem? De Spania, Slovenia am zis. Polonia, Netherlands, Austria și Franța. Franța primul loc. Și apoi Austria cu Olanda la bătaie. Posibil Austria pe 2. Olanda, slăbuț, dar totuși ca echipă bine, nu știu. Franța primul loc și apoi dacă ar fi să colit așa, zice până la urmă Olanda, dar o să fie strâns între Olanda și Austria. Austria și ea cât de cât bună. Belgia, Slovacia, România și Ucraina. Văd Ucraina pe primul loc, Belgia pe locul 2, România pe 3. România calificându-se de pe 3, zic că dacă face 4 puncte ar putea să califice după locul 3. Ok. În Turcia, Georgia, Portugalia, Cehia. Portugalia va nenoroci grupa asta ca de fiecare dată și pe locul 2 Cehia. Dar Georgia va ciupi ceva. Va ciupi de la Turcia probabil. Turcia nu cred că face bine. Da, și cam asta. Apoi câștigătoarea, dacă e să o luăm așa, ar putea fi Anglia. Bun. Portugalia, ar putea. O finală Portugalia-Anglia ar fi frumoasă. Nu știu dacă nu se întâlnesc înainte. Bun, care o să fie premiile la turneul de predicții? Da, uitam că avem turneu de predicții. Mâine le pun. Intrați pe Discord, aveți Discordul gratuit în descriere. Intrați acolo, vă reamintesc, dacă primiți mesaj de la mine, nu sunt eu, sunt boți, sute, mii. Habar n-am cu numele meu, cum zicea Șumudică. Așa nu sunt eu, deci dacă intrați pe Discord și primiți, dați-le bani la aia care vă bagă în seamă. Dar avem un concurs, desigur, cu predicții pentru euro, cred că l-am pus și pe Twitter, e și pe Twitter aici. Pe scoruri, nu facem pe fantasy, că să-ți iei jucători, îți ia prea mult timp, știi, prea mult timp. Dar îl facem pe ăsta, premiile le anunțăm mâine, vedem. Unde e, mă? Ioana, dacă ai, poți să pui și pe chat acel link. Dacă ești aici, Ioana, te rog. Dacă nu, intrați voi pe Twitter. Uite-l aici, ăsta e, bam, apăsați pe el și pe urmă vă duce. Stai să văd dacă pot să-l pun eu pe chat pentru voi. Imediat îi dau aici pentru chat. Cine vrea, aproape 100 de persoane. Aproape 100, facem un turneu ca lumea. Noi am pus, uite, la acolo luați pe ăla și dați join. Cât am râs cu Șumudică, da, intrați pe Twitter dacă nu știți meme-ul cu Șumudică. Bun, Franța sau Germania câștigă, da, Franța are o echipă bună, nu zic că nu, dar totuși Anglia ar putea fi surpriza mai acolo în față, cu toate că și Anglia e favorită, nu poți să zici că e surpriză mare. Da, Anglia lui Phil Foden precoasă tare, da, nu ai Foden, l-au și pe ăla de la Real Madrid, cum îi ziceam, că mereu uit, a făcut acum, a pozat pentru Kim Kardashian, uitasem, cum îl cheamă? Jude Bellingham, da.
Bun, unde are rezistență și pe Saka pe dreapta. Berry, da, stă bine, stă bine. Stă bine. Coming home, nu știu dacă e coming home, dar vedem. Dar, clar, dacă ajungeți în Germania la primul și la al doilea meci, posibil să ceva, poze, chestii, vedem, anunțăm. La primul posibil să vină și la al doilea vine Ace sigur. Deci la ala cu Belgia o să fie Ace sigur. La cel cu Ucraina o să fie ora de cripto și cu Brătucu prin zonă. Deci clar cred că facem ceva. Bun, singurul jucător de la Portugalia vorbesc cu o echipă, da. Franța, Italia, Italia n-are treabă anul ăsta, cred că. Bun, hai să vedem aici mai departe. BTC-ul 68 a făcut un bounce aici, altcând stau binișor momentan, e acolo o speranță. E o speranță, de obicei când avem campionatul european, cripto pompează, ok? Cripto pompează la campionatul european, e cazul 2016, e cazul 2020-2021 când am avut campionatul european și ar trebui și acum să fie o pompare ceva. Germana intră în favorită doar pentru că joacă acasă. Da, corect. În rest, ca echipă nu e extraordinar. Ungaria ar putea, cine mai este? Austria ar putea fi o speranță, România ar putea face o surpriză cât de cât acolo. Belgia 1, România 2, Ucraina 3. Așa să fie, Claudiu. Doamne ajută! Doamne ajută măcar să dăm goluri. Bă, păi nu trebuie să dăm goluri, mă. Să jucăm, dar probabil vom fi la primul meci va fi închis. Adică nu vă așteptați la prea multe chestii la primul meci. De obicei îți dă drumul la goluri meciul 2-3. Acolo îți dau drumul la goluri. Turcia, n-aș zice. Deci, bun, ne mai întoarcem aici. Solana, cred că n-am mai făcut. Și închidem Sol USD, că e deja 3 ore jumate. Uite, îmi place să vorbesc cu voi și de subiecte non-crypto related sau investment related. Solana, bine, încă ca și structura, te uiți la 9.21 EMA acolo cu Bitcoin, dar pare că suferă un pic. Atâta timp când nu rea 150, nu e extraordinar aici. 161 nu e extraordinar deloc pentru Solana, dar pare că luptă un pic în nivelul ăsta. Ungaria-România, finala. Pompau fantoarcurile de pe obicei. Da. CHZ-ul, ia. Mai dați și goluri pentru like-uri. La fiecare 1000 de like-uri de România, 2 goluri. Deci dacă facem 2000 de like-uri, dăm 4. Vă zic. Uite încă unul. Uite-l pe Dan. Ce goluri? 0-0 cu Liechtenstein. Adică ce așteptări să ai? Ce așteptări să ai? 0-0 cu Liechtenstein. Da, a fost amical. Lasă-o moartă. Că... De ce nu zici că n-am pierdut niciun meci în calificări? Și am bătut Elveția. Păi ai uitat-o, știi, ca în cripto. A zis Daniel Niță 17 bune, a 18, nu am mai văzut ce trebuie. Suporter de duzină. Cum mai iau de tine, îți dai seama, Dan. Cred că înțelegi că nu... Vă iubesc pe toți de pe chat. Bun, suntem gambler pe mai multe domenii. Ce fac totemurile cu echipe? Da, ziceam de CHZ, că aici eram. Nu e, mă, în amicalurile astea îi ducem în eroare. Știi cum era Ștefan cel Mare și cu Mircea cel Bătrân în trecut? Zicea, n-avem asta, nu știu ce, suntem săraci, nu știu ce. Pe urmă, pârjolea teren. Pârjolea, dădea pe acolo, o trăvea alea și pe urmă îi nenoroceam, știi? Intra acolo nenorocire. Așa și noi. Da, copiii nu înțeleg ce un meci de pregătire. Da, un meci de pregătire, adică până la urmă nu am pierdut nici cu Liechtenstein. Exact. Deci când ne-a bătut Liechtenstein, dar ce vroiai? Bă, imaginează-ți că ești înainte de turneul final. Îți dai tu interesul cu Bulgaria și Liechtenstein să te accentezi înainte de turneul final, cum a pățit, nu știu, ceva de la Italia sau de la ăștia. Ce? Adică, înțelegi ce gândești? Că nu vrea omul să accidenteze, nu intră tare, nu asta, e niște pregătire. Intrăm la rupere cu Liechtenstein să ne rupem jumătate de echipă. Of, Doamne! Dar aveți pe termen lung? Da, momentan da. L-ai supărat pe Dan. Pare rău, domnule Dan, dar asta e realitatea. Asta e. Bun, deci CHZ-ul, da, asta pompa de obicei. De obicei pompa. Dar acum nu mai pompează. Nu prea mai. Ce mai erau? Fan tokenurile de echipe naționale nu avem de-astea de club, Lazio, astea. Pare, ar fi un play, dar nu știu, pare că nu are niciun fel de lichiditate momentan. E și ăsta, bată mai, dar nu are niciun fel de lichiditate.
Mereu să te aștepți la neașteptat. Dacă dă România, ce-a mai ratat așa de analize, de subiecte, nu cred. Dacă dă România un gol la turneu, fac 510 gol de persoane. Ia auzi, mă! Păi Timotei, fii atent că te caut, eu cred că dă 3. 3 pe acolo. Te caut, trebuie să bagi 30 de gol la noi. Cel puțin așa cred. Cel puțin așa cred. Bun. Zicea cineva aici pe chat, pentru tine îmi las bărbatul. Est dol, cred că glumeai, nu? Presupun. Vezi că poate să uite și el la stream-ul ăsta. Cred că era o glumă. OG Fan Token. OG Fan Token. Astea sunt tokenuri? OG Fan. OG Fan Token. Ăsta e? OG USD, nu știu dacă e OG Fan Token. Ăsta. Da, nu mișcă nimic. Poate, dar n-aș băga. Altcoin season când se sezi din pârnaie. Wall Street cheat sheet. Complicat. A zice că tot în zona de disbelief, din ce în ce mai mult, mai ales pentru altcoinuri. Disbelief, mare disbelief. Mare disbelief pentru altcoinuri. Uite la Polkadot. Polkadot îți arată disbelief. The disbelief aici. Dacă ne uităm pe Polkadot. Da, disbelief pe acolo, ba, în range-ul ăsta de jos, nimic altceva. Total market cap. Total 3 cred că ne-ar interesa. Bun, total 3. Da, glumă, dar nu se știe, zicea Isdol. Bun. 651 aici. Da, încă sub presiune. Încă sub presiune aici. Isdol pe total 3. Dacă ne uităm. Zice regiunea de 684. Aia ar fi. Totuși bine, dar nu se regăsește. Nu se regăsește total 3 momentan. Încă binișor. Joacă. O să te pun de l-am făcut mai devreme. Și Ucraina a pierdut cu 3-1 în Polonia într-un meci amical recent. E clar că fiecare încercă tot felul de experimente. Exact. Adică, da. Să vezi, dacă dă România 2-0, 3-0 cu Ucraina în primul meci, când câștigăm Euro, ești nebun, ajungem în sferturi, semifinale, optimi. Ce părere ai de meciul RFX cu perversul cele două femei noaptea minții? Ce a ajuns societatea. Bun, zice să încheiem aici dacă am ajuns la subiecte de genul ăsta. Ne auzim, sper eu, ce azi? Miercuri, mâine live trading pe Patreon. Facem. Live trading pe la ora 12, pe acolo, pe undeva, ora României, 12 cel mai probabil. Termin până plec în Germania portofoliu, sper eu, să-l termin mare, probabilitate mare să-l termin, mai un pic de scris la el, portofoliu și cu newsletter-ul. Ne auzim cel mai probabil, clar, Twitter, Discord, astea le găsiți acolo, clar. Facem și ceva, nu știu, nu neapărat live, poate video, poate un live și de la match, vedem, rămâne de văzut, dar poate ne auzim chiar duminică înainte de match. Vedem ce timp am. Probabil o să fiu prin Germania. Cred că da. Cred că da. Dacă se întâmplă ceva excepțional pe piață, live de urgență, 2 runde, de oricând, de orice. Dar momentan pare că piața cât de cât stabilă, dar mâine și pe mine și poate fi la ceva mutări pe piață, care probabil vor da tonul pentru restul lunii și probabil verii în general. Cam atât. Stay safe, much love. 3 ore 28 ne auzim, much love. Vă las cu ceva muzică de calitate acum la final, nu plecați, e calitativă, e calitate superioară, imediat o găsesc.
Welcome to Banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am.
home. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and